Povestea lui Harapalb de Ion Creangă. Amucică era odată într-o țară un crai care avea 3 feciori și craiul acela mai avea un frate mai mare, care era împărat într-o altă țară, mai depărtată. Și împăratul, fratele craiului, se numea Verde Împărat și împăratul Verde nu avea feciori, ci numai fete. Mulți ani trecură la mijloc de când acești frați mai avură prilej a se întâlni amândoi. Iar verii, adică feciorii craiului și fetele împăratului, nu se văzuse niciodată de când erau ei. Și așa veni împrejurarea de nici împăratul Verde nu cunoștea nepoții săi, nici craiul nepoatele sale, pentru că țara în care împărățea fratele cel mai mare era tocmai la o margine a pământului și crăia istuilalt la o altă margine. Și apoi, pe vremile acelea, mai toate țările erau bântuite de războaie grozave. Drumurile pe ape și pe uscat erau puțin cunoscute și foarte încurcate și de aceea nu se putea călători așa de ușor și fără primejdii ca în ziua de astăzi. Și cine apuca a se duce pe atunci într-o parte a lumii, adeseori dus rămânea până la moarte. Dar ia să nu ne depărtăm cu vorba și să încep a depăna firul poveștii. Amucică împăratul acela, aproape de bătrânețe, căzând la zăcare, a scris către frăține său craiului să-i trimită grabnic pe cel mai vrednic dintre nepoți, ca să-l lase împărat în locul său după moartea sa. Craiul, primind cartea, îndată chemă toți 3 feciorii înaintea sa și le zise: Ia ca ce-mi scrie frate meu și moșul vostru. Care dintre voi se simte destoinic a împărăți peste o țară așa de mare și bogată, ca aceea, are voie din partea mea să se ducă, ca să împlinească voința cea mai de pe urmă a moșului vostru. Atunci feciorul cel mai mare ia îndrăzneală și zice: Tată, eu cred că mie mi se cuvine această cinste, pentru că sunt cel mai mare dintre frați, de aceea te rog să-mi dai bani de cheltuială, straie de primeneală, arme și cal de călărie, ca să și pornesc fără zăbavă. Bine, dragul tatei, dacă te bizuiești că-i putea răzbate până acolo și crezi că ești în stare a cârmui și pe alții, alegeți un cal din Hergelie, care-i vrea tu, ia-ți bani cât ți-or trebui, haine care ți-or plăcea, arme care-i crede că-ți vin la socoteală și mergi cu bine, fătul meu. Atunci feciorul craiului își ia cele trebuitoare, sărută mâna tătâne său, primind carte de la dânsul către împăratul, zice: rămas bun fraților săi, și apoi încalecă și pornește cu bucurie spre împărăție. Craiul însă, vrând să-l ispitească, tace molcum și, pe înserate, se îmbracă pe ascuns într-o piele de urs, apoi încalecă pe cal, iese înaintea feciorul său pe altă cale și se bagă sub un pod. Și când să treacă fiul său pe acolo, numai iaca la capătul podului îl și întâmpină un urs mormăind. Atunci calul fiului de crai începe a sări în 2 picioare, forăind, și cât pe ce să izbească pe stăpânul său. Și fiul craiului, nemai putând struni calul și neîndrăznind a mai merge înainte, se întoarnă rușinat înapoi la tatu său, până să ajungă el, craiul pe de altă parte, și ajunsese acasă, dăduse drumul calului, îndosise pielea cea de urs și aștepta acum să vină feciorul său. Și numai iaca îl și vede venind repede, dar nu așa după cum se dusese. Da, ce-ai uitat, dragul tatei, de te-ai întors înapoi? Zise craiul cu mirare. Aista nu-i semn bun, după cât știu eu. De uitat, n-am uitat nimica, tată, dar ea, prin dreptul unui pod, mi-a ieșit înainte un urs grozav, care m-a vărât în toți spărieții. Și cu mare ce scăpând din labele lui, am găsit cu cale să mă întorc la dumneata acasă, decât să fiu prada fiarelor sălbatice. Și de acum înainte, ducă-se din partea mea, cine știe, că mie unuia nu-mi trebuie nici împărăție, nici nimica, doar n-am a trăi cât lumea ca să moștenesc pământul. Despre aceasta bine ai chitit-o, dragul tatei. Se vede lucru că nici tu nu ești de împărat, nici împărăția pentru tine. Și decât să încurci numai așa lumea, mai bine să șezi departe, cum zici, căci mila Domnului, lac de-ar fi, broaște sunt destule. Nu mai aș vrea să știu cum rămâne cu moșul tău. Așa-i că ne-am încurcat în slăbăciune? Tată! Zise atunci feciorul cel mijlociu: Să mă duc eu dacă vrei. Ai toată voia de la mine, fătul meu, dar mare lucru să fie de nu ți s-or tăia și ție cărările. Mai știi păcatul, poate să-ți iasă înainte vreun iepure, ceva, și popâc. M-oi trezi cu tine acasă, ca și cu frate tău, și apoi atunci rușinea ta n-a fi proastă. Dar dă, cearcă și tu să vezi cum ți-a slujit norocul. Vorba aceea, fiecare pentru sine croitor de pâine,
de-i izbuti, bine de bine, iară de nu, au mai pățit și alți voinici ca tine. Atunci feciorul cel mijlociu, pregătindu-și cele trebuitoare și primind și el carte din mâna tată său către împăratul, își ia ziua bună de la frați și a doua zi pornește și el și merge până se înnoptează bine. Și când prin dreptul podului numai iaca și ursul, mor, calul fiului de crai începe atunci a forăi, a sări în două picioare și a da înapoi. Și fiul craiului, văzând că nu-i lucru de șagă, se lasă și el de împărăție și, cu rușinea lui, se întoarce înapoi la tată său acasă. Craiul, cum îl vede, zice: Ei, dragul tatei, așa-i că s-a împlinit vorba aceea, apără-mă de găini, că de câini nu mă tem. Ce fel de vorbă e asta, tată? Zise fiul său rușinat. La dumneata urșii se cheamă găini? Ba, ia acum cred eu, frăține meu, că așa urs oștirea întreagă este în stare să o zdrumice. Încă mă mir cum am scăpat cu viață, lehamite și de împărăție și de tot, că doar slavă Domnului am ce mânca la casa dumitale. Ce mânca văd eu bine că ai, despre asta nu e vorbă, fătul meu, zise craiul posomorât. Dar ia spuneți-mi, rușinea unde o puneți? Din 3 feciori câți are tata, nici unul să nu fie bun de nimica. Apoi, drept să vă spun, că atunci degeaba mai stricați mâncarea, dragii mei. Să umblați numai așa, frunza frăsinelului, toată viața voastră și să vă lăudați că sunteți feciori de crai, asta nu miroase a nas de om. Cum văd eu, frate meu se poate culca pe o ureche din partea voastră. La Sfântul așteaptă să împlini dorința lui. Halal de nepoți ce are. Vorba aceea, la plăcinte, înainte, și la război, înapoi. Fiul craiului cel mai mic, făcându-se atunci roș cum îi Gotca, iese afară în grădină și începe a plânge în inima sa, lovit fiind în adâncul sufletului de apăsătoarele cuvinte ale părintelui său. Și cum sta el pe gânduri și nu se dumerea ce să facă pentru a scăpa de rușine, numai Iaca se trezește dinaintea lui cu o babă gârbovită de bătrânețe, care umbla după milostenie. Dar ce stai așa pe gânduri, luminate crăișor? Zise baba. Alungă mâhnirea din inima ta, căci norocul îți râde din toate părțile și nu ai de ce fi supărat. Ia mai bine miluiește baba cu ceva. Ia lasă-mă încolo, mătușă, nu mă supăra, zise fiul craiului. Acum am altele la capul meu. Fecior de crai, vedea te-aș împărat, spune babei, ce te chinuiește, că de unde știi poate să-ți ajute și ea ceva. Mătușă, știi ce? Una-i una și două-s mai multe. Lasă-mă în pace, că nu-mi văd lumea înaintea ochilor de necaz. Luminate crăișor să nu bănuiești, dar nu te iuți așa de tare, că nu știi de unde îți poate veni ajutor. Ce vorbești în dodii, mătușă? Tocmai de la una ca dumneata ți-ai găsit să aștept eu ajutor? Poate ții de șanț de una ca aceasta? Zise baba. Hei, luminate crăișor, cel de sus varsă darul său peste cei neputincioși. Se vede că așa place sfinției sale. Nu căuta că mă vezi gârbovă și stremțuroasă, dar prin puterea ce-mi este dată, știu dinainte ceea ce au de gând să izvodească puternicii pământului și adeseori râd cu hohot de nepriceperea și slăbiciunea lor. Așa-i că nu-ți vine a crede, dar să te ferească Dumnezeu de ispită. Căci multe au mai văzut ochii mei de atâta amar de veacuri câte port pe umerii aceștia. Of, crăișorule, crede-mă, că să ai tu puterea mea, ai vântura țările și mările, pământul l-ai da de adura, lumea aceasta ai purta-o, uite așa, pe degete, și toate ar fi după gândul tău. Dar uite ce vorbește gârbova și neputincioasa. Iartă-mă, Doamne, că nu știu ce mi-a ieșit din gură. Luminate crăișor, miluiește baba cu ceva. Fiul craiului, fermecat de vorbele babei, scoate atunci un ban și zice: Ține, mătușă, de la mine puțin și de la Dumnezeu mult. De unde dai, milostivul Dumnezeu să-ți dea, zise baba, și mult să te înzilească, luminate crăișor, că mare norocire te așteaptă. Puțin mai este și ai să ajungi împărat, care n-a mai stat altul pe fața pământului, așa de iubit, de slăvit și de puternic. Acum, luminate crăișor, ca să vezi cât poate să-ți ajute milostenia, stai liniștit, uită-te drept în ochii mei și ascultă cu luarea minte ce ți-o spune. Du-te la tată tău și cere să-ți dea calul, armele și hainele cu care a fost el mire, și atunci ai să te poți duce unde n-au putut merge frații tăi, pentru că ție a fost scris de sus să-ți fie dată această cinste.
Tatul tău s-a împotrivit și n-a vrea să te lase, dar tu stăruiește pe lângă dânsul cu rugăminte, că ai să-l îndupleci. Hainele despre care ți-am vorbit sunt vechi și ponosite, și armele ruginite, iar calul ai să-l poți alege, punând în mijlocul hergheliei o tavă plină cu jăratic. Și care dintre cai a venit la jăratic să mănânce, acela are să te ducă la împărăție și are să te scape din multe primejdii. Ține minte ce-ți spun eu, că poate să ne mai întâlnim la vreun capăt de lume, căci deal cu deal se ajunge, dar încă om cu om. Și pe când vorbea baba aceste, o vede învăluită într-un hobot alb, ridicându-se în văzduh, apoi înălțându-se tot mai sus și după aceea n-o mai zări de fel. Atunci o înfiorare cuprinde pe fiul craiului, rămânând uimit de spaimă și mirare, dar pe urmă, venindu-i inima la loc și plin de încredere în sine că va izbuti la ceea ce gândea, se înfățișează înaintea tată său zicând: Dă-mi voie ca să mă duc și eu pe urma fraților mei, nu de alta, dar ca să-mi încerc norocul. Și ori oi putea izbuti, ori nu, dar îți făgăduiesc dinainte că, odată pornit din casa dumitale, înapoi nu m-oi mai întoarce, să știu bine că m-oi întâlni și cu moartea în cale. Lucru negândit, dragul tatei, să aud așa vorbe tocmai din gura ta, zise craiul. Frații tăi au dovedit că nu au inimă întrânși și din partea lor mi-am luat toată nădejdea. Doar tu să fii mai viteaz, dar parcă tot nu-mi vine a crede. Însă, dacă vrei și vrei numai decât să te duci, eu nu te opresc, dar mi-i nu cumva să te întâlnești cu scârba în drum și să dai și tu cinstea pe rușine, că apoi atunci curat îți spun că nu mai ai ce căuta la casa mea. Apoi dă, tată, omul e dator să se încerce. Am să pornesc și eu într-un noroc și cum a dat Dumnezeu. Numai te rog, dă-mi calul, armele și hainele cu care ai fost dumneata mire, ca să mă pot duce. Craiul, auzind aceasta, parcă nu i-a prea venit la socoteală și, încrețind din sprâncene, a zis: Hei, hei, dragul tatei, cu vorba aceasta mi-ai adus aminte de cântecul cela, voinic tânăr, cal bătrân. Greu se îngăduie la drum. Dar apoi calul meu de pe atunci, cine mai știe unde i-or fi putrezind ciolanele, că doar nu era să trăiască un veac de om. Cine ți-a vărât în cap și una ca aceasta, acela încă-i unul. Ori vorba aceea, pe semne umbli după cai morți să le iei potcoavele. Tată, atâta cer și eu de la dumneata. Acum ori că fi trăind calul, ori că n-a fi trăind, aceasta mă privește pe mine. Nu mai vreau să știu dacă mi-l dai ori ba. Din partea mea, dat să-ți fie, dragul tatei, dar mi-i de amirarea de unde ai să-l iei dacă n-are ființă pe lume. Despre aceasta nu mă plâng eu, tată, bine că mi l-ai dat. De unde a fi, de unde n-a fi, dacă l-oi găsi al meu să fie. Și atunci odată se suie în pod și coboară de acolo un căpăstru, un frâu, un bici și o șa, toate colbăite, sfarogite și vechi ca pământul. Apoi mai scoate dintr-un gherghiriu niște straie foarte vechi, un arc, niște săgeți, un paloș și un buzdugan, toate pline de rugină, și se apucă de le grijește bine și le pune deoparte. Pe urmă umple o tavă cu jăratic, se duce cu dânsa la herghelie și o pune jos între cai. Și atunci numai Iaca, ce iese din mijlocul hergheliei, o răpciugă de cal, grebănos, dupuros și slab, de-i numărai coastele, și venind de-a dreptul la tavă, apucă o gură de jăratic. Fiul craiului îi și trage atunci cu frâul în cap, zicând: Ghijoagă urâcioasă ce ești! Din toți cai, tocmai tu te-ai găsit să mănânci jăratic? De te-a împinge păcatul să mai vii odată, vai de steaua ta are să fie! Apoi începe a purta cai încolo și încoace și numai Iaca, slăbătura cea de cal, iarse repede și apucă o gură de jăratic. Fiul craiului îi mai trage și atunci un frâu în cap, cât ce poate, și apoi iar începe a purta caii de colo până colo. Să vadă, nu cumva a venit alt cal să mănânce jăratic. Și numai Iaca. Și a treia oară tot gloaba cea de cal vine și începe a mânca la jăratic, de n-a mai rămas. Atunci fiul craiului, mânios, îi mai trage un frâu, iar cât ce poate, apoi îl prinde în căpăstru și, punându-i frâul în cap, zice în gândul său: Să-l iau, ori să-i dau drumul, mă tem că m-o-i face de râs, decât cu așa cal mai bine pedestru. Și cum sta el în cumpene să-l ia, să nu-l ia, calul se și scutură de 3 ori și îndată rămâne cu părul lins prelins și tânăr ca un tretin, de nu era alt mânzoc mai frumos în toată herghelia. Și apoi, uitându-se țintă în ochii fiului de crai, zice: Sui pe mine, stăpâne, și ține-te bine.
Fiul craiului, punându-i zăbala în gură, încalecă și atunci calul odată zboară cu dânsul până la nouri și apoi se lasă în jos ca o săgeată. După aceea mai zboară încă o dată până la lună și iar se lasă în jos mai iute decât fulgerul. Și unde nu mai zboară și a treia oară până la soare și când se lasă jos întreabă: „Ei, stăpâne, cum ți se pare? Gândit ai vreodată că ai să ajungi soarele cu picioarele, luna cu mâna și prin nouri să cauți cununa?” Cum să mi se pară, dragul meu tovarăș? Ia, m-ai băgat în toate grozile morții, căci cuprins de amețeală nu mai știam unde mă găsesc și cât pe ce erai să mă prăpădești. „Ia, așa am amețit și eu, stăpâne, când mi-ai dat cu frâul în cap să mă prăpădești, și cu asta am vrut să-mi răstorg cele 3 lovituri. Vorba aceea una pentru alta.” Acum cred că mă cunoști și de urât și de frumos și de bătrân și de tânăr, și de slab și de puternic, de aceea mă fac iar cum m-ai văzut în herghelie. Și de acum înainte sunt gata să te întovărășesc oriunde mi-i porunci, stăpâne, numai să-mi spui dinainte cum să te duc, ca vântul ori ca gândul. De mi-i duce ca gândul, tu mi-i prăpădi, iar de mi-i duce ca vântul, tu mi-i folosi căluțul meu, zise fiul craiului. „Bine, stăpâne, acum sui pe mine fără grijă și hai să te duc unde vrei.” Fiul craiului, încălecând, îl netezește pe coamă și zice: „Hai, căluțul meu!” Atunci calul zboară lin ca vântul și când vântul a aburit, Iaca și ei la crai în ogradă au sosit. „Bun sosit la noi, voinice,” zise craiul, cam cu jumătate de gură. „Dar ai sta că alții l-ai ales?” Apoi dă tată, cum a dat târgul și norocul. Am de trecut prin multe locuri și nu vreau să mă ia oamenii la ochi. M-oi duce și eu cât călare, cât pe jos, cum oi putea. Și zicând aceste, pune tarnița pe cal, anină armele la oblânc, își ia merinde și bani de ajuns, schimburi în desagi și o ploscă plină cu apă. Apoi sărută mâna tată său, primind carte de la dânsul către împăratul, zice: „Rămas bun, fraților săi,” și a treia zi către seară pornește și el, mergând din pasul calului. Și merge el și merge până se înnoptează bine. Și prin dreptul podului numai Iaca îi iese și lui ursul înainte, mornăind înfricoșat. Calul atunci dă năvală asupra ursului și fiul craiului, ridicând buzduganul să dea, numai Iaca ce aude glas de om zicând: „Dragul tatei, nu dacă eu sunt.” Atunci fiul craiului descalecă și tată său, cuprinzându-l în brațe, îl sărută și îi zice: „Fătul meu, bun tovarăș ți-ai ales, de te-a învățat cineva, bine ți-a priit, iară de-ai făcut-o din capul tău, bun cap ai avut. Mergi de acum tot înainte, că tu ești vrednic de împărat. Nu mai ține minte sfatul ce-ți dau. În călătoria ta ai să ai trebuință și de răi și de buni, dar să te ferești de omul roș, iar mai ales de cel spân cât îi putea. Să n-ai de-a face cu dânsii, căci sunt foarte șugubeți. Și la toată întâmplarea, calul, tovarășul tău, te-a mai sfătuit și el ce ai să faci, că de multe primejdii m-a scăpat și pe mine, în tinerețile mele. N-ați acum și pielea asta de urs, că ți-a prinde bine vreodată.” Apoi, dezmierdând calul, îi mai sărută de câteva ori pe amândoi și le zice: „Mergeți în pace, dragii mei, de acum înainte Dumnezeu știe când ne-o mai vedea.” Fiul craiului atunci încalecă și calul, scuturându-se, mai arată-se odată tânăr, cum îi plăcea craiului, apoi face o săritură înapoi și una înainte și se cam mai duc la împărăție. Dumnezeu să ne ție, că cuvântul din poveste înainte mult mai este. Și merg ei o zi, merg 2 și merg 49, până ce de la o vreme le intră calea în codru și atunci numai Iaca ce le iese înainte un om spân și zice cu îndrăzneală fiului de crai: „Bun întâlnișul, voinice, nu ai trebuință de slugă la drum? Prin locurile iestea e cam greu de călătorit singur, nu cumva să-ți iasă vreo dihanie ceva înainte și să-ți scurteze cărările. Eu cunosc bine pe aici și poate mai încolo să ai nevoie de unul ca mine.” „Poate să am, poate să n-am,” zise fiul craiului, uitându-se țintă în ochii spânului, „dar acum deodată mă las în voia întâmplării.” Și apoi, dând pinteni calului, pornește. Mai merge el înainte prin codru cât merge și la o strâmtoare numai Iaca ce spânul iar îi iese înainte, prefăcut în alte straie, și zice cu glas subțiratic și necunoscut: „Bună calea, drumețule!” „Bună să-ți fie inima, cum ți-i căutătura,” zise fiul craiului. „Cât despre inima mea s-o dea Dumnezeu oricui,” zise spânul oftând. „Numai ce folos, omul bun n-are noroc, asta-i știută.
Rogu-te să nu-ți fie cu supărare, drumețule, dar fiindcă a venit vorba de așa, îți spun ca la un frate, că din cruda copilărie slujesc prin străini și în caltea nu mi-ar fi ciudă când n-aș vrea să mă dau la treabă, căci cu munca m-am trezit. Dar așa, muncesc și nu se alege nimica de mine, pentru că tot de stăpâni. Calici mi-am avut parte și vorba aceea, la calic slujești, calic rămâi. Când aș da odată peste un stăpân cum gândesc eu, n-aș ști ce să fac să nu-l smintesc. Nu cumva ai trebuință de slugă, voinice? Cum te văd? Samenea avea seu la rărunchi. De ce te scumpești pentru nimica toată și nu-ți iei o slugă vrednică ca să-ți fie mână de ajutor la drum? Locurile aiestea sunt șugubețe, de unde știi cum vine întâmplarea și, Doamne ferește, să nu-ți cadă greu singur. Acum deodată încă tot nu, zise fiul craiului cu mâna pe buzdugan. moi mai sluji și eu singur, cum moi putea. Și dând iar pinte în calului, pornește mai repede. Și mergând el tot înainte prin codri întunecoși, de la un loc se închide calea și încep a-i se încurca cărările, încât nu se mai pricepe fiul craiului acum încotro să apuce și pe unde să meargă. Știu, drace, ia ca în ce încurcătură am intrat. Asta e mai rău decât poftim la masă, zise el. Nici tu sat, nici tu târg, nici tu nimica. De ce mergi înainte, numai peste pustietăți dai? Parcă a pierit sămânța omenească de pe fața pământului. Îmi pare rău că n-am luat măcar spânul cel de-al doilea cu mine. Dacă s-a aruncat în partea mânesa, ce-i vinovat el? Tata așa a zis. Însă la mare nevoie ce-i de făcut. Vorba aceea, rău-i cu rău, dar e mai rău fără de rău. Și tot horhăind el când pe o cărare, când pe un drum părăsit, numai iaca ce iar iese spânul înainte, îmbrăcat altfel și călare pe un cal frumos, și, prefăcându-și glasul, începe a căina pe fiul craiului zicând: Sărmane omule, rău drum ai apucat. Se vede că ești străin și nu cunoști locurile pe aici. Ai avut mare noroc de mine, de n-ai apucat a coborî priporul ăsta, că erai prăpădit. Ia acolo de vale, în înfundătura aceea, un taur grozav la mulți bezmetici le-a curmat zilele. Și eu mai de ună zi cât mă vezi de voinic, de-abia am scăpat de dânsul, ca prin urechile acului. Întoarce-te înapoi, ori, dacă ai de dus înainte, ia-ți un ajutor pe cineva. Chiar și eu m-aș tocmi la dumneata, dacă ți-a fi cu plăcere. Așa ar trebui să urmezi, om bun, zise fiul craiului. Dar ți-o-i spune drept. Tata mi-a dat în grijă când am pornit de acasă ca să mă feresc de omul roș, iar mai ales de cel spân cât o-i putea. Să n-am de a face cu dânsii nici în clin, nici în mânecă. Și dacă n-ai fi spân, bucuros te-aș tocmi. Hei, călătorule! Dacă ți-i vorba de așa, ai să-ți rupi ciochinele umblând și tot n-ai să găsești slugă cum cauți dumneata, că pe aici sunt numai oameni spâni. Și apoi, când este la adicălea, te-aș întreba, ca ce fel de zătigneală ai putea să întâmpini din pricina asta? Pe semne n-ai auzit vorba aceea, că de păr și de coate goale nu se plânge nimene. Și când nu sunt ochi negri, săruți și albaștri. Așa și dumneata, mulțumește lui Dumnezeu că m-ai găsit și tocmește-mă. Și dacă i apuca odată a te deprinde cu mine, știu bine că n-am să pot scăpa ușor de dumneata, căci așa sunt eu în felul meu. Știu una și bună, să-mi slujesc stăpânul cu dreptate. Hai, nu mai sta la îndoială că mă tem să nu ne apuce noaptea pe aici. Și când ai avea în caltea un cal bun, calea valea, dar cu smârțogul ăsta, îți duc vergile. Apoi dă, spânule, nu știu cum să fac, zise fiul craiului. Din copilăria mea sunt deprins a asculta de tată și, tocmindu-te pe tine, parcă-mi vine nu știu cum. Dar fiindcă mi-au mai ieșit până acum înainte încă 2 spâni, și cu tine al 3-lea, apoi mai mi vine a crede că asta-i țara spânilor și n-am încotro. Mort copt, trebuie să te iau cu mine dacă zici că știi bine locurile pe aici. Și, din 2 vorbe, fiul craiului îl tocmește și după aceea pornesc împreună să iasă la drum, pe unde arată spânul. Și mergând ei o bucată bună, spânul se preface că e sete și cere plosca cu apă de la stăpânul său. Fiul craiului îi o dă și spânul, cum o pune la gură, pe loc o și ia, o țărându-se, și varsă toată apa din trânsa. Fiul craiului zice atunci supărat: Dar bine, spânule, de ce te apuci? Nu vezi că pe aici e mare lipsă de apă? Și pe arșița asta o să ne uscăm de sete. Să avem iertare, stăpâne, apa era bâhlită și ne-am fi putut bolnăvi.
Cât despre apa bună, nu vă îngrijiți. Acuși avem să dăm peste o fântână cu apă dulce și rece ca gheața. Acolo vom poposi puțin, oi clătări plosca bine și oi umple-o cu apă proaspătă ca să avem la drum, căci mai încolo nu prea sunt fântâni și din partea apei mi se pare că i-om duce dorul. Și cârnind pe o cărare mai merg ei o leacă înainte, până ce ajung într-o poiană și numai ia ca ce dau de o fântână cu ghizdele de stejar și cu un capac deschis în lături. Fântâna era adâncă și nu avea nici roată, nici cumpână, ci numai o scară de coborât până la apă. Ei, spânule, acum să te văd cât ești de vrednic, zise fiul craiului. Spânul atunci zâmbește puțin și, coborându-se în fântână, umple întâi plosca și o pune la șold. Apoi, mai stând acolo în fund pe scară, aproape de fața apei, zice: Ei, dar ce răcoare e aici? Chima răului pe malul pârăului. Îmi vine să nu mai ies afară. Dumnezeu să ușureze păcatele celui cu fântâna, că bun lucru a mai făcut. Pe arșițele este o răcoreală ca asta mult plătește. Mai șede el acolo puțin și apoi iese afară, zicând: Doamne stăpâne, nu știi cât mă simțesc de ușor. Parcă îmi vine să zbor, nu altă ceva. Ia vâră-te și dumneata o leacă, să vezi cum ai să te răcorești. Așa are să-ți vină de îndemână după asta, de are să ți se pară că ești ușor, cum îi pana. Fiul craiului, Bobhoc, în felul său la trebidea este, se potrivește spânului și se bagă în fântână, fără să-i trăsnească prin minte ce îi se poate întâmpla. Și cum sta și el acolo de se răcorea, spânul face tranc. Capacul pe gura fântânii apoi se suie deasupra lui și zice cu glas răutăcios: Alelei, fecior de om viclean ce te găsești, tocmai de ceea ce te-ai păzit n-ai scăpat. Ei, că bine mi te-am căptușit. Acum să-mi spui tu cine ești, de unde vii și încotro te duci, că de nu acolo îți putrezesc ciolanele. Fiul craiului ce era să facă? Îi spune cu deamănuntul, căci care om nu ține la viață înainte de toate? Bine, atât am vrut să aflu din gura ta, pui de viperă, ce mi-ai fost, zice atunci spânul. Nu mai cată să fie așa, că de te-oi prinde cu oca mică, greu are să-ți cadă. Chiar acum aș putea să te omor în voia cea bună, dar mi-i milă de tinerețile tale. Dacă vrei să mai vezi soarele cu ochii și să mai calci pe iarbă verde, atunci jură-mi-te pe ascuțișul paloșului tău că mi-ai da ascultare și supunere întru toate, chiar și în foc de ți-aș zice să te arunci. Și de azi înainte eu o să fiu în locul tău nepotul împăratului despre care mi-ai vorbit, iară tu, sluga mea, și atâta vreme să ai a mă sluji până când îi muri și iar îi învia. Și oriunde vei merge cu mine, nu care cumva să bleștești din gură către cineva despre ceea ce a urmat între noi, că te-am șters de pe fața pământului. Îți place așa să mai trăiești, bine de bine, iară de nu, spune-mi verde în ochi, ca să știu ce leac trebuie să-ți fac. Fiul craiului, văzându-se prins în clește și fără nicio putere, îi jură credință și supunere întru toate, lăsându-se în știrea lui Dumnezeu cum a vrea el să facă. Atunci spânul pune mâna pe cartea, pe banii și pe armele fiului de crai și le ia la sine. Apoi îl scoate din fântână și îi dă paloșul să-l sărute ca semn de pecetluirea jurământului, zicând: De acum înainte să știi că te cheamă Harap Alb, aista ți-i numele și altul nu. După aceasta încalecă fiecare pe calul său și pornesc spânul înainte, ca stăpân, Harap Alb în urmă, ca slugă, mergând spre împărăție, Dumnezeu să ne ție, că cuvântul din poveste înainte mult mai este. Și merg ei și merg, cale lungă să le ajungă, trecând peste 9 mări, peste 9 țări și peste 9 ape mari, și într-o târzie vreme ajung la împărăție. Și cum ajung, spânul se înfățișează înaintea împăratului cu carte din partea craiului. Și împăratul verde, citind cartea, arde de bucurie că i-a venit nepotul, și pe dată îl și face cunoscut curții și fetelor sale, care îl primesc cu toată cinstea, cuvenită unui fiu de crai și moștenitor al împăratului. Atunci spânul, văzând că i s-au prins minciunile de bine, cheamă la sine pe Harap Alb și îi zice cu asprime: Tu să șezi la grajd nedezlipit și să îngrijești de calul meu ca de ochii din cap, că de-oi veni pe acolo și noi găsi trebile făcute după plac, vai de pielea ta are să fie. Dar până atunci, n-ați o palmă ca să ții minte ce ți-am spus. Bagați-ai în cap vorbele mele? Da, stăpâne, zise Harap Alb, lăsând ochii în jos, și ieșind pornește la grajd. Cu asta a voit spânul să-și arate arama și să facă pe Harap Alb ca să-i ia și mai mult frica.
Fetele împăratului, întâmplându-se de față, când a lovit spânul pe Harapalb, li s-a făcut milă de dânsul și au zis spânului cu binișorul: Vere, nu faci bine ceea ce faci. Dacă este că a lăsat Dumnezeu să fim mari peste alții, ar trebui să avem milă de dânsii, că și ei, sărmanii, sunt oameni. Hei, dragele mele Vere, zice spânul cu viclenia lui obișnuită. dumneavoastră încă nu știți ce-i pe lume. Dacă dobitoacele n-ar fi fost înfrânate, de demult ar fi sfâșiat pe om. Și trebuie să știți că și între oameni cea mai mare parte sunt dobitoace, care trebuiesc ținuți din frâu, dacă ții voia să faci treabă cu dânsii. Ei, apoi, zic că nu-i lumea de apoi să te ferească Dumnezeu când prinde mămăliga coajă. Vorba aceea, dă-mi, Doamne, ce n-am avut, să mă mier ce m-a găsit. Fetele atunci au luat altă vorbă, dar din inima lor nu s-a șters purtarea necuvincioasă a spânului, cu toate îndreptările și înrudirea lui, pentru că bunătatea nu are de-a face cu răutatea. Vorba aceea, vița de vie tot învie, iar vița de boz tot răgoz. Și din ceasul acela au început a vorbi ele înde ele că spânul de fel nu seamănă în partea lor, nici la chip, nici la bunătate, și că Harapalb, sluga lui, are o înfățișare mult mai plăcută și seamănă a fi mult mai omenos. Pe semne inima le spunea că spânul nu le este văr și de aceea nu-l puteau mistui. Așa îl urâse ele de tare acum că, dacă ar fi fost în banii lor, s-ar fi lepădat de spân ca de ucigăl crucea. Dar nu aveau ce se face de împăratul ca să nu-i aducă supărare. Amu într-una din zile, cum ședea spânul la ospăț, împreună cu moșul său, cu verele sale și cu alții, cât se întâmplase, li s-au adus mai la urmă în masă și niște sălăți foarte minunate. Atunci împăratul zice spânului: Nepoate, mai mâncat ai sălăți de aceste de când ești? Ba nu, moșule, zice spânul. tocmai eram să vă întreb de unde le aveți, că tare-s bune. O harabă întreagă aș fi în stare să mănânc și parcă tot nu m-aș sătura. Te crede moșul, nepoate, dar când ai ști cu ce greutate se capătă. Pentru că numai în grădina ursului, dacă îi fi auzit de dânsa, se află sălăți de aceste, și mai rar om care să poată lua din trânsele și să scape cu viață. Între toți oamenii din împărăția mea, numai un pădurar se bizuiește la treaba asta. Și acela, el știe ce face, ce drege, de mi-aduce din când în când așa, câte puține, de poftă. Spânul, voind să piardă acum pe Harapalb cu orice preț, zise împăratului: Doamne, moșule, de nu mi-a aduce sluga mea sălăți de aceste și din piatra seacă, mare lucru să fie. Ce vorbești, nepoate, zise împăratul. Unul ca dânsul și încă necunoscător de locurile acestea, cum crezi că ar putea face această slujbă? Doar de ți-i greu de viața lui. Ia las, moșule, nu-i duce grija, pun rămășag că are să-mi aducă sălăți întocmai ca aceste și încă multe, că știu eu ce poate el. Și odată cheamă spânul pe Harapalb și zice răstit: Acum de grabă să te duci cum îi știi tu și să-mi aduci sălăți de aceste din grădina ursului. Hai, ieși repede și pornește, că nu-i vreme de pierdut. Dar nu cumva să faci de altfel, că nici în borta șoarecului nu ești scăpat de mine. Harapalb iese mâhnit, se duce în grajd și începe a-și netezi calul pe coamă, zicând: Ei, căluțul meu, când ai ști tu în ce necaz am intrat, sfânt să fie rostul tătâne meu, că bine m-a învățat. Așa-i că, dacă n-am ținut seamă de vorbele lui, am ajuns slugă la dârloagă și acum, vrând nevrând, trebuie să ascult că mi-i capul în primejdie? Stăpâne, zise atunci calul, de acum înainte, ori cu capul de piatră, ori cu piatra de cap, tot atât ai. Fii odată bărbat și nu-ți face voie rea. Încalecă pe mine și hai, știu eu unde te-o duce. Și mare-i Dumnezeu, ne-a scăpat el și din aceasta. Harapalb, mai prinzând o leacă la inimă, încalecă și se lasă în voia calului, unde vrea el să-l ducă. Atunci calul pornește la pas până ce iese mai încolo, ca să nu-i vadă nimene. Apoi își arată puterile sale zicând: Stăpâne, ține-te bine pe mine, că am să zbor lin ca vântul, să cutreierăm pământul. Mare-i Dumnezeu și meșterui dracul. Helbet, vom putea veni de Hac și spânului celuia, nu e vremea trecută. Și odată zboară calul cu Harapalb până la nouri, apoi o ia de-a curmezișul pământului, pe deasupra codrilor, peste vârful munților, peste apa mărilor și după aceea se lasă încet încet într-un ostrov mândru din mijlocul unei mări, lângă o căsuță singuratică.
pe care era crescut niște mușchi pletos de o podină de gros, moale ca mătasa și verde ca buraticul. Atunci Harap Alb descalecă și, spre mai mare mirare a lui, numai Iaca îl întâmpină în pragul ușii cerșetoare a căreia îi dăduse el un ban de pomană, înainte de pornirea lui de acasă. Ei, Harap Alb, așa-i că ai venit la vorbele mele că deal cu deal se ajunge, dar încă om cu om? Află acum că eu sunt Sfânta Duminică și știu ce nevoie te-a adus pe la mine. Spânul vrea să-ți răpună capul cu orice chip și de aceea te-a trimis să-i aduci sălăți din grădina ursului, dar i-or da ele odată pe nas. Rămâi aici în astă noapte, ca să văd ce-i de făcut. Harap Alb rămâne bucuros, mulțumind Sfintei Duminici pentru buna găzduire și îngrijirea ce are de el. Fii încredințat că nu eu, ci puterea milosteniei și inima ta cea bună te ajută, Harap Alb, zice Sfânta Duminică ieșind și lăsându-l în pace să se liniștească. Și cum iese Sfânta Duminică afară, odată și pornește desculță prin rouă, deculege o poală de somnoroasă, pe care o fierbe la un loc cu o vadră de lapte dulce și cu una de miere, și apoi ia mursa aceea și iute se duce de o toarnă în fântâna din grădina ursului, care fântână era plină cu apă până la gură, și mai stând Sfânta Duminică, o leacă în preajma fântânii. Numai Iaca ce vede că vine ursul cu o falcă în cer și cu una în pământ, mornăind înfricoșat. Și cum ajunge la fântână, cum începe abia lacom la apă și-aș linge buzele de dulceața și bunătatea ei, și mai stă din băut și iar începe a mornăi, și iar mai bea câte un răstimp, și iar mornăiește, până ce, de la o vreme, încep a-i slăbi puterile și, cuprins de amețeală, pe loc cade jos și adoarme mort, de puteai să tai lemne pe dânsul. Atunci Sfânta Duminică, văzându-l așa, într-o clipă se duce și, deșteptând pe Harap Alb, chiar în miezul nopții, îi zice: Îmbracă-te, iute, în pielea cea de urs care o ai de la tată tău, apucă pe aici tot înainte și cum îi ajunge în răscrucile drumului, ai să dai de grădina ursului. Atunci sari repede în lăuntru de-ți ia sălăți întrales și câte-i vrea de multe, căci pe urs l-am pus eu la cale. Dar la toată întâmplarea de-i vedea și-i vedea că s-a trezit și năvălește la tine, zvârle-i pielea cea de urs și apoi fugi încoace spre mine cât îi putea. Harap Alb face cum îi zice Sfânta Duminică și cum ajunge în grădină, odată începe a smulge la sălăți întrales și leagă o sarcină mare, mare, cât pe ce să nu o poată ridica în spinare. Și când să iasă cu dânsa din grădină, Iaca ursul se trezește și după dânsul gavrile. Harap Alb, dacă vede reaua, îi aruncă pielea cea de urs și apoi fuge cât ce poate cu sarcina în spate, tot înainte la Sfânta Duminică, scăpând cu obraz curat. După aceasta, Harap Alb, mulțumind Sfintei Duminici pentru binele ce i-a făcut, îi sărută mâna, apoi își ia sălățile și, încălecând, pornește spre împărăție, Dumnezeu să ne ție, că cuvântul din poveste înainte mult mai este. Și mergând tot cum s-a dus, de la o vreme ajunge la împărăție și dă sălățile în mâna spânului. Împăratul și fetele sale, văzând aceasta, le-a fost de-a mirarea. Atunci spânul zice îngânfat: Ei, moșule, ce mai zici? Ce să zic, nepoate? Ia, când aș avea eu o slugă ca aceasta, nu i-aș trece pe dinainte. Dar apoi de ce mi l-a dat tata de acasă? Numai de vrednicia lui, zise spânul, căci altfel nu-l mai luam după mine, ca să-mi încurce zilele. La vreo câteva zile după aceasta, împăratul arată spânului niște pietre scumpe, zicând: Nepoate, mai văzut ai pietre nestemate așa de mari și frumoase ca acestea de când ești? Am văzut eu, moșule, felurite pietre scumpe, dar ca aceste, drept să-ți spun, n-am văzut. Oare pe unde se pot găsi așa pietre? Pe unde să se găsească, nepoate? Ia, în pădurea cerbului. Și cerbul acela este bătut tot cu pietre scumpe, mult mai mari și mai frumoase decât aceste. Mai întâi, cica are una în frunte, destrălucește ca soarele. Dar nu se poate apropia nimene de cerb, căci este solomonit și niciun fel de armă nu-l prinde. Însă el, pe care l-a zări, nu mai scapă cu viață. De aceea fuge lumea de dânsul deși scoate ochii. Și nu numai atâta, dar chiar când se uită la cineva, fie om sau orice dihani a fi, pe loc rămâne moartă. Și cică o mulțime de oameni și de sălbătăciuni zac fără suflare în pădurea lui numai din astă pricină. Se vede că este solomonit, întors de la țâță, sau dracul mai știe ce are de ei așa de primejdios.
Dar cu toate acestea, trebuie să știi, nepoate, că unii oameni îs mai al dracului decât dracul. Nu se astâmpără nici în ruptul capului. Măcar că au pățit multe, tot cearcă prin pădurea lui să vadă, nu lor putea găbui cumva. Și care dintre ei are îndrăzneala mare și noroc și mai mare, umblând pe acolo, găsește din întâmplare câte o piatră de aceste picată de pe cerb, când se scutură el la 7 ani odată și apoi aceluia om nu-i trebuie altă negustorie mai bună. Aduce piatra la mine și îi o plătesc cât nu face. Ba încă sunt bucuros că o pot căpăta. Și află, nepoate, că asemenea pietre fac podoaba împărăției mele. Nu se găsesc altele mai mari și mai frumoase decât aceste la nicio împărăție. Și de aceea s-a dus vestea despre ele în toată lumea. Mulți împărați și crai în adins vin să le vadă și lii de admirarea de unde le am. Doamne moșule, zise atunci spânul, să nu te superi, dar nu știu ce fel de oameni fricoși aveți pe aici. Eu pun rămășag pe ce vrei, că sluga mea are să-mi aducă pielea cerbului aceluia, cu cap cu tot așa împodobit cum este. Și odată cheamă spânul pe Harap Alb și îi zice, du-te în pădurea cerbului, cum îi știi tu, și măcar fă pe dracul în patru sau orice-i face, dar numai decât să-mi aduci pielea cerbului, cu cap cu tot, așa bătute cu pietre scumpe, cum se găsesc. Și doar te împinge păcatul să clintești vreo piatră din locul său, iar mai ales acea mare din fruntea cerbului, că apoi atâta ți-i lea cul. Hai, pornește iute, că nu-i vreme de pierdut. Harap Alb vede el bine unde merge treaba, că doar nu era din butuci, dar neavând încotro, iese mâhnit, se duce iar în graj la cal și, netezindu-l pe coamă, îi zice, dragul meu căluț, la greabe le-am avărât iar spânul. De-oi mai scăpa și din asta cu viață, apoi tot mai am zile de trăit. Dar nu știu, zău, la cât mi-a stat norocul. Nu-i nimica, stăpâne, zise calul. Capul de-ar fi sănătos, că belele le curg gârlă. Poate ai primit poruncă să jupești piatra, mori, și să duci pielea la împărăție. Ba nu, căluțul meu, alta și mai înfricoșată, zise Harap Alb. Vorbă să fie, stăpâne, că tocmeala e gata, zise calul. Nu te teme, știu eu năzdrăvănii de ale spânului, și să fi vrut, de demult i-aș fi făcut pe obraz, dar lasă-l să-și mai joace calul. Ce gândești? Și unii ca aceștia sunt trebuitori pe lume câteodată, pentru că fac pe oameni să prindă la minte. Zi și dumneata că ai avut să tragi un păcat strămoșesc. Vorba aceea, părinții mănâncă aguridă și fiilor li se strepezesc dinții. Hai, nu mai sta la gânduri, încalecă pe mine și puneți nădejdea în Dumnezeu, că mare-i puterea Lui. Nu ne-a lăsat El să suferim îndelung. Cum vrei. Ce-i e scris omului, în frunte-i pus. Doar mare-i cel de sus. S-or sfârși ele și acestea de la o vreme. Harap Alb atunci încalecă și calul pornește la pas până ce iese mai încolo departe ca să nu-i ia lumea la ochi. Și apoi, încordându-se și scuturându-se odată voinicește, iarăși arată puterile zicând, ține-te zdravăn, stăpâne, că iar am să zbor. Și zicând aceste, odată și zboară cu Harap Alb. Și când vântul a aburit, Iaca și ei la Sfânta Duminică iar au sosit. Sfânta Duminică era acasă și, cum a văzut pe Harap Alb poposind la ușa ei, pe loc l-a întâmpinat și i-a zis cu blândețe, ei, Harap Alb, așa-i că iar te-a ajuns nevoia de mine? Așa este, măicuță, răspunse Harap Alb, cufundat în gânduri și galben la față, de parcă îi luase pânza de pe obraz. Spânul vrea să-mi răpună capul cu orice preț și de-aș muri mai degrabă, să scap odată de zbucium, decât așa viață, mai bine moarte de 1000 de ori. Vai de mine și de mine, Harap Alb, zise Sfânta Duminică. Parcă nu te-aș fi crezut așa slab de înger, dar după cât văd, ești mai fricos decât o femeie. Hai, nu mai sta ca o găină plouată. Rămâi la mine în astă noapte și ți-o dai eu vreun ajutor. Mare-i Dumnezeu, n-a mai fi el după gândul spânului? Însă mai rabdă și tu, fătul meu, că mult ai avut de răbdat și puțin mai ai. Până acum ți-a fost mai greu, dar de acum înainte tot așa are să-ți fie. Până ce ieși din slujba spânului, de la care ai să tragi încă multe necazuri, dar ai să scapi din toate cu capul teafăr, pentru că norocul te ajută. Poate așa să fie, măicuță, zise Harap Alb, dar prea multe s-au îngrămădit deodată pe capul meu. Cât te-a dat Dumnezeu, Harap Alb, zise Sfânta Duminică. Așa a trebuit să se întâmple și n-ai cui bănui.
pentru că nu-i după cum gândește omul, ci după cum vrea Domnul. Când vei ajunge și tu odată mare și tare, îi căuta să judeci lucrurile de a fi rapăr și vei crede celor asupriți și necăjiți, pentru că știi acum ce-i necazul. Dar până atunci mai rabdă, harap alb, căci cu răbdarea îi frigi pielea. Harap alb, nemai având ce zice, mulțumește lui Dumnezeu, și de bine și de rău și Sfintei Duminici, pentru buna găzduire și ajutorul făgăduit. Ia acum mai vii de acasă, fătul meu, zică cine a zice și cum a vrea să zică. Dar când este să dai peste păcat, dacă-i înainte te silești să-l ajungi, iar dacă-i în urmă, stai și-l aștepți. Mă rog, ce mai la deal la vale? Așa e lumea asta. Și de-ai face ce ai face, rămâne cum este ea. Nu poți să o întorci cu umărul, măcar să te pui în ruptul capului. Vorba aceea, zi lume și te mântuie, dar ia să lăsăm toate la o parte și până la una alta, hai să vedem ce-i de făcut cu cerbul, că spânul te-a fi așteptând cu nerăbdare și stăpân nu-i, trebuie să-l asculți. Vorba aceea, leagă calul unde zice stăpânul. Și odată scoate Sfânta Duminică obrăzarul și sabia lui Statu Palmă barbăcot, de unde le avea și, dându-le lui Harap alb, zice: ține aceste, ca o să-ți fie de mare trebuință unde mergem, și chiar haidem cu ajutorul Domnului să isprăvim odată și trebușoara asta. Și pe la cântatul cu coșilor se ia Sfânta Duminică împreună cu Harap alb și se duc în pădurea cerbului. Și cum ajung în pădure, sapă o groapă adâncă de un stat de om, lângă un izvor, unde în fiecare zi pe la amiază venea cerbul de bea apă. Apoi se culca acolo pe loc și dormea cât un bei până ce asfințea soarele. Și după aceea, sculându-se, o lua în porneală și nu mai da pe la izvor, iar până a doua zi pe la amiază. Ei, acum groapa este gata, zise Sfânta Duminică. Tu, Harap alb, rămâi aici întrânsa toată ziua și ia ca ce ai de făcut. Pune-ți obrăzarul cum se pune, iară sabia să n-o slăbești din mână și de amiază, când a venit cerbul aici la izvor să bea apă și s-a culcat și a dormi, cu ochii deschiși cum iei feleșagul tu îndată ce îi auzi horăind, să ieși încetișor și să potrivești așa, ca să-i zbori capul dintr-o singură lovitură de sabie și apoi repede să te arunci în groapă și să șezi acolo întrânsa până după asfințitul soarelui. Capul cerbului are să te strige până atunci mereu pe nume, ca să te vadă, dar tu nu cumva să te înduplești de rugămintea lui și să te ițești la dânsul, care are un ochi otrăvit și când l-a pironit spre tine, nu mai trăiești. Însă, cum a asfințit soarele, să știi că a murit cerbul. Și atunci să iei fără frică să-i jupești pielea, iară capul să-l iei așa întreg cum se găsește și apoi să vii la mine. Și așa Sfânta Duminică se ia și se întoarnă singură acasă. Iară Harap alb rămâne la pândă în groapă și când pe la amiază numai ea ca ce aude Harap alb un muget înădușit, cerbul venea boncăluind. Și ajungând la izvor, odată și începe a bea hâlpav la apă rece, apoi mai boncăluiește și iar mai bea câte un răstimp, și iar mai boncăluiește și iar mai bea, până ce nu mai poate. După aceea începe a-și arunca țărnă după cap ca buhaiul și apoi, scurmând de 3 ori cu piciorul în pământ, se tologește jos pe pajiște. Acolo pe loc mai rumegă el cât mai rumegă și pe urmă se așterne pe somn și unde nu începe a mâna porcii la jir. Harap alb, cum îl aude horăind, iese afară încetișor și când îl croiește odată cu sabia pe la mijlocul gâtului, îi și zboară capul cât colo de la trup și apoi Harap alb se aruncă fără sine în groapă, după cum îl povățuise Sfânta Duminică. Atunci sângele cerbului odată a și început a curge gâlgâind și a se răspândi în toate părțile, îndreptându-se și năboind în groapă peste Harap alb, decât pe ce era să-l înece. Iar capul cerbului, zvârcolindu-se dureros, striga cu jale zicând: Harap alb, Harap alb, de nume ți-am auzit, dar de văzut nu te-am văzut. Ieși numai o leacă să te văd în calțea, vrednic ești de comoara ce ți-o las, și apoi să mor cu plăcere, dragul meu. Dar Harap alb tăcea molcum și de-abia își putea descleșta picioarele din sângele închegat, care era mai să umple groapa. În sfârșit, mai strigă el, capul cerbului, cât mai strigă, însă Harap alb nici nu răspunde, nici se arată. Și de la o vreme se face tăcere. Și așa, după asfințitul soarelui, Harap alb iese din groapă, jupește pielea cerbului cu băgare de seamă
să nu-ți mintească vreo piatră din locul ei, apoi ia capul întreg, așa cum se găsea și se duce la Sfânta Duminică. Ei, Harap Alb, Zise Sfânta Duminică. așa-i că am scos-o la capăt și asta? Așa. Cu ajutorul lui Dumnezeu și cu al sfinției voastre. Răspunse Harap Alb. Am izbutit, măicuță, să facem și acum pe cheful spânului. Rămânerea aș păgubaș de dânsul să rămân și să-l văd când mi-o vedea ceafa. Atunci și nici atunci, că tare mi-i negru înaintea ochilor. Lasă-l, Harap Alb, în plata lui Dumnezeu, că și-a dat el spânul peste om vreodată, pentru că nu-i nicio faptă fără plată. Zise Sfânta Duminică. Mergi de-ile dușe acestea, că i-or rămânea ele de cap odată. Atunci Harap Alb, mulțumind Sfintei Duminici, îi sărută mâna, apoi încalecă pe cal și pornește tot cum a venit, mergând spre împărăție, Dumnezeu să ne ție, că cuvântul din poveste înainte mult mai este. Și pe unde trecea, lumea din toate părțile îl înghesuia, pentru că piatra cea mare din capul cerbului strălucea, de se părea că Harap Alb soarele cu el îl ducea. Mulți crai și împărați ieșeau înaintea lui Harap Alb și care dincotro îl ruga, unul să-i dea bănărit cât a cere el, altul să-i dea fata și jumătate de împărăție, altul să-i dea fata și împărăția întreagă pentru asemene odoare. Dar Harap Alb, ca de foc, se ferea și, urmându-și calea înainte, la stăpânul său le ducea. Și într-una din seri, cum ședea spânul împreună cu moșul său și cu verele sale sus într-un foișor, numai Iaca cezăresc în depărtare un sul de raze scânteietoare care venea înspre dânsii. Și de ce se apropia, de ce lumina mai tare de le fura vederile. Și deodată toată suflarea s-a pus în mișcare. Lumea de pe lume, fiind în mare nedumerire, alerga să vadă ce minune poate să fie. Și când colo, cine era? Harap Alb, care venea în pasul calului, aducând cu sine pielea și capul cerbului pe care le-a și dat în mâna spânului. La vederea acestei minunății, toți au rămas încremeniți și, uitându-se unii la alții, nu știau ce să zică, pentru că, în adevăr, era și lucru de mirare. Dar spânul, cu viclenia sa obișnuită, nu-și pierde cumpătul. Și luând vorbă, zice împăratului: Hei, moșule, ce mai zici? Adeveritul sau vorbele mele? Ce să mai zic, nepoate? Răspunse împăratul uimit. Ia să am eu o slugă așa de vrednică și credincioasă ca Harap Alb, aș pune-o la masă cu mine, că mult prețuiește omul acesta. Va să-și pună pofta în cui? Răspunse spânul cu glas răutăcios. Asta n-aș face-o eu de-ar mai fi el pe cât este. Doar nu-i frate cu mama să-l pun în capul cinstei. Eu știu, moșule, că sluga-i slugă și stăpânul-i stăpân. S-a mântuit vorba. Na, dar apoi pentru vrednicia lui mi l-a dat tata, căci altfel de ce l-aș fi luat cu mine. Hei, nu știți dumneavoastră ce poama dracului e Harap Alb aista. Până l-am dat la brazdă, mi-am stupit sufletul cu dânsul. Numai eu îi vin de hac. Vorba aceea, frica păzește bostănăria. Alt stăpân în locul meu nu mai face brânză cu Harap Alb, cât îi lumea și pământul. Ce te potrivești, moșule? Cum văd eu? Dumneata prea intri în voia supușilor. De aceea nu-ți dau cerbii pietre scumpe și urșii sălați. Mie unuia știu că nu-mi suflă nimeni în borș când văd că mâța face mărazuri, ți-o strâng de coadă, de mănâncă și mere pădurețe, căci n-are încotro. Dacă ți-a ajutat Dumnezeu să mă rânduiești mai degrabă în locul dumitale, îi vedea, moșule dragă, ce prefacere are să ia împărăția, n-or mai ședea lucrurile tot așa moarte cum sunt, pentru că știi vorba aceea, omul sfințește locul. Fost ai și dumneata la tinerețe, nu zic, dar acum îți cred. Dă bătrânețe nu-s, cum n-or sta trebile baltă. În sfârșit, spânului îi mergea gura ca pupăza de a amețit pe împăratul, încât a uitat și de Harap Alb, și de cerb, și de tot. Fetele împăratului însă priveau la verișor cum privește câinele la mâță și le era drag ca sarea în ochi, pentru că le spunea inima ce om fără de lege este spânul. Dar cum erau să iasă ele cu vorba înaintea tatălui lor? Spânul n-avea de cine. Vorba aceea, găsise un sat fără câini și se plimbla fără băți. Că altă, ce pot să zic? La vreo câteva zile după asta, împăratul făcu un ospăț foarte mare în cinstea nepotul său, la care ospăți au fost poftiți cei mai străluciți oaspeți, împărați, crai, voievozi, capitanii oștirilor, mai mari orașelor și alte fețe cinstite.
În ziua de ospăț, fetele împăratului s-au pus cu rugămintea pe lângă spân să dea voie lui Harap Alb ca să slujească și el la masă. Spânul, neputându-le strica hatârul, cheamă pe Harap Alb de față cu dânsele și în voia aceasta. Însă cu tocmală, ca în tot timpul ospățului, să stea numai la spatele stăpânul său și nici măcar să-și ridice ochii la ceilalți meseni, că Deloi vedea obrăznicindu-se cumva. Acolo pe loc îi și tai capul. Auzit ai ce am spus, slugă netrebnică, zise spânul, arătând lui Harap Alb tăișul paloșului, pe care jurase credință și supunere spânului la ieșirea din fântână. Da, stăpâne, răspunse Harap Alb cu umilință. Sunt gata la porunca luminării voastre. Fetele împăratului au mulțumit spânului și pentru atâta. Amu tocmai pe când era temeiul mesei și oaspeții, tot gustând vinul de bun, începuse a se chiur-chiului câte o leacă, numai ea ca o pasăre măiastră se vede bătând la fereastră și zicând cu glas muieratic: Mâncați, beți și vă veseliți, dar de fata împăratului Roș nici nu gândiți. Atunci, deodată, tuturor mesenilor pe loc li s-a stricat cheful și au început a vorbi care ce știa și cum îi ducea capul. Unii spuneau că împăratul Roș, având inimă haină, nu se mai satură de a vărsa sânge omenesc. Alții spuneau că fata lui este o farmazoană cumplită și că din pricina ei se fac atâtea jertfe. Alții întăreau spusele celorlalți, zicând că chiar ea ar fi venit în chip de pasăre de abătut acum la fereastră, ca să nu lase și aici lumea în pace. Alții ziceau că oricum ar fi, dar pasărea aceasta nu-i lucru curat și că trebuie să fie un trimis de undeva numai pentru a iscodi casele oamenilor. Alții, mai fricoși, își stupeau în sân, menind-o ca să se întoarcă pe capul acelui care a trimis-o. În sfârșit, unii spuneau într-un fel, alții în alt fel, și multe se ziceau pe seama fetei împăratului Roș, dar nu se știa care din toate acele vorbe este cea adevărată. Spânul, după ce îi ascultă pe toți cu luare aminte, clătină din cap și zise: Rău e când ai a face tot cu oameni care se tem și de umbra lor. Dumneavoastră, cinstiți oaspeți, se vede că pașteți boboci de nu vă pricepeți al cui faptii acesta. Și atunci spânul repede își ațintește privirile asupra lui Harap Alb și, nu știu cum, îl prinde zâmbind. Așa, slugă vicleană, ce-mi ești? Va să zic că tu ai știință de asta și nu mi-ai spus. Acum de grabă să-mi aduci pe fata împăratului Roș. De unde știi și cum îi știi tu? Hai, pornește. Și nu cumva să faci de altfel, că te-ai dus de pe fața pământului. Atunci Harap Alb, ieșind plin de mâhnire, se duce în graj la cal și, netezindu-l pe coamă și sărutându-l, zice: Dragul meu tovarăș, la grea nevoie m-a băgat iar spânul. Am o ascornit alta, cică să-i aduc pe fata împăratului Roș de unde o știi. Asta-i curat vorba aceea, poftim pungă la masă dacă ți-ai adus de acasă. Se vede că mi s-a apropiat funia la par. Cine știe ce mi s-a mai întâmplat. Cu spânul tot am dus-o cum am dus-o câinește până acum, dar cu omul Roș nu știu zău la cât mi-a stat capul. Și apoi unde s-a fi găsind acel împărat Roș și fata lui, care cică este o farmazoană cumplită, numai cel de pe comoară a fi știind. Parcă dracu vrăjește de n-apuc bine a scăpat din una și dau peste alta. Se vede că m-a născut mama într-un ceas rău, sau nu știu cum să mai zic, ca să nu greșesc înaintea lui Dumnezeu. Mă pricep eu tare bine ce ar trebui să fac ca să se curme odată toate acestea. Dar m-am deprins a târâi după mine o viață ticăloasă. Vorba aceea, să nu dea Dumnezeu omului cât poate el suferi. Stăpâne, zise atunci calul, nechezând cu înfocare, nu te mai olicăi atâta. După vreme rea, a fi el vreodată și senin. Dacă ar sta cineva să-și facă seamă de toate cele, cum chitești dumneata să apoi atunci ar trebui să vezi tot oameni morți pe toate cărările. Nu fi așa de nerăbdător. De unde știi că nu s-or schimba lucrurile în bine și pentru dumneata? Omul e dator să se lupte cât a putea cu valurile vieții, căci știi că este o vorbă. Nu aduce anul ce aduce ceasul. Când sunt zile și noroc, treci prin apă și prin foc și din toate scapi nevătămat. Vorba cântecului: Fă-mă, mamă, cu noroc și măcar mă aruncă în foc. Las pe mine, stăpâne, că știu eu pe unde te-o duce la împăratul Roș, pentru că m-au mai purtat odată păcatele pe acolo cu tatu tău, în tinerețile lui. Hai, încalecă pe mine și ține-te bine,
că acum am să-mi arăt puterile chiar de aici, de pe loc, în ciuda spânului, ca să-i punem venin la inimă. Harapalb atunci încalecă și calul, nechezând odată puternic, zboară cu dânsul. În înaltul cerului, văzduhul pământului, și o ia de-a curmeziș, de la nori către soare, printre lună și luceferi, stele mândre lucitoare. Și apoi, de la o vreme, începe a se lăsa lin ca vântul și luând de-a lungul pământului, merg spre împărăție. Dumnezeu să ne ție că cuvântul din poveste înainte mult mai este. Dar ia să vedem ce se mai petrece la masă după ducerea lui Harapalb. Hei, hei! Zise spânul în sine, tremurând de ciudă. Nu te-am știut eu că mi-ești de aceștia, că de mult îți făceam felul. Dar trăind și nemurind, te-oi sluji eu, măi bade. Paloșul ăsta are să-ți știe de știre. Ei, vedeți, moșule și cinstiți meseni, cum hrănești pe dracul, fără să știi cu cine ai de-a face. Dacă nu-s și eu un puișor de om în felul meu, dar tot m-a tras Harapalb pe sfoară. Bine a zis cine a zis că unde-i cetatea mai tare, acolo bate dracul război mai puternic. În sfârșit, împăratul, fetele sale și toți oaspeții rămaseră încremeniți, spânul bodrogănind din gură, nu știa cum să-și ascundă ura, iar Harapalb, îngrijit de ce i s-ar mai putea întâmpla în urmă, mergea tot înainte prin locuri pustii și cu greu de străbătut. Și când să treacă un pod peste o apă mare, ea ca o nuntă de furnici trecea și ia tocmai atunci podul. Ce să facă Harapalb? Stă el o leacă și se sfătuiește cu gândul: să trec peste dânsele, am să omor o mulțime, să dau prin apă, mă tem că mă ineca, cu cal cu tot. Dar tot mai bine să dau prin apă, cum a dat Dumnezeu, decât să curm viața atâtor găzulițe nevinovate. Și zicând Doamne ajută, se aruncă cu calul în apă, o trece în not dincolo, la cel mal, fără primejdie, și apoi își ia drumul înainte. Și cum mergea el, numai Iaca îi se înfățișează o furnică zburătoare zicând: Harapalb, fiindcă ești așa de bun, de ți-a fost milă de viața noastră, când treceam pe pod și nu ne-ai stricat veselia, vreau să-ți fac și eu un bine, n-ați aripa asta, și când îi avea vreodată nevoie de mine, să dai foc aripei, și atunci eu împreună cu tot neamul meu avem să-ți venim în ajutor. Harapalb, strângând aripa cu îngrijire, mulțumește furnicii pentru ajutorul făgăduit și apoi pornește tot înainte. Și mai merge el cât merge și numai Iaca ce aude o bâzăitură nădușită. Se uită el în dreapta, nu vede nimica. Se uită în stânga, nici atâta. Și când se uită în sus, ce să vadă? Un roi de albine se învârtea în zbor pe deasupra capului său și umblau bezmetice de colo până colo, neavând loc unde să se așeze. Harapalb, văzându-le așa, îi se face milă de dânsele și, luându-și pălăria din cap, o pune pe iarbă la pământ, cu gura în sus, și apoi el se dă într-o parte. Atunci bucuria albinelor se lasă jos cu toatele și se adună ciotcă în pălărie. Harapalb, aflându-se cu părere de bine despre asta, aleargă în dreapta și în stânga și nu se lasă până ce găsește un buștihan putregăios, îl scobește cu ce poate și îi face urdiniș. După aceea așează niște țepuși în trânsul, îl freacă pe dinăuntru cu cătușnică, cu sulcină, cu mătăciune, cu poala Sfântă Măriei și cu alte buruiene mirositoare și prielnice albinelor, și apoi, luându-l pe umăr, se duce la roi, răstoarnă albinele frumușel din pălărie în buștihan, îl întoarce binișor cu gura în jos, îi pune deasupra niște captălani ca să nu răzbată soarele și ploaia în lăuntru și apoi, lăsându-l acolo pe câmp între flori, își caută de drum. Și cum mergea el, mulțumit în sine pentru această facere de bine, numai Iaca îi se înfățișează înainte crăiasa albinelor, zicându-i: Harapalb, pentru că ești așa de bun și te-ai ostenit de ne-ai făcut adăpost. Vreau să-ți fac și eu un bine în viața mea. N-ați aripa asta și când îi avea vreodată nevoie de mine, aprinde-o și eu îndată am să-ți vin într-o ajutor. Harapalb, luând aripa cu bucurie, o strânge cu îngrijire. Apoi, mulțumind crăiesei pentru ajutorul făgăduit, pornește, urmându-și calea tot înainte. Mai merge el cât merge și, când la poalele unui codru, numai Iaca ce vede o dihanie de om, care se pârpâlea pe lângă un foc de 24 de stânjeni de lemne, și tot atunci striga cât îi lua gura, că moare de frig. Și apoi, afară de aceasta, omul acela era ceva de speriat. Avea niște urechi clăpăuge și niște buzoaie groase și dăbălăzate.
Și când sufla cu dânsele, cea deasupra se răsfrângea în sus peste scăfârlia capului, iar cea de desubt atârna în jos, de-i acoperea pântecele. Și, ori pe ce se oprea suflarea lui, se punea promoroaca mai groasă de o palmă. Nu era chip să te apropii de dânsul, că așa tremura de tare, de parcă îl zghihuia dracul. Și dacă ar fi tremurat numai el, ce ți-ar fi fost? Dar toată suflarea și făptura de prin prejur îi țineau hangul. Vântul gemea ca un nebun, copacii din pădure se văicărau, pietrele țipau, vreascurile țiuiau și chiar lemnele de pe foc pocneau de ger. Iară veverițele, găvozdite una peste alta în scorburi de copaci, suflau în unghii și plângeau în pumni, blestemându-și ceasul în care s-au născut. Mă rog, foc de ger era. Ce să vă spun mai mult? Harap Alb, numai o țâră cât a stat de s-a uitat, a făcut țurțuri la gură și, neputându-și stăpâni râsul, zise cu mirare: Multe mai vede omul acesta cât trăiește. Măi, Tartorule, nu mânca haram și spune drept, tu ești gerilă, așa-i că taci? Tu trebuie să fii, pentru că și focul îngheață lângă tine de arzuliu ce ești. Râzi tu, râzi, Harap Alb, zise atunci gerilă tremurând, dar unde mergi, fără mine n-ai să poți face nimica. Hai și tu cu mine dacă vrei, zise Harap Alb. De-abia te-ai mai încălzi mergând la drum, căci nu e bine când stai locului. Gerilă atunci se ia cu Harap Alb și pornesc împreună. Și mergând ei o bucată înainte, Harap Alb vede altă drăcărie și mai mare. O namilă de om mânca brazdele de pe urma a 24 de pluguri și tot atunci striga în gura mare că crapă de foame. Ei, apoi să nu bufnești de râs? Zise Harap Alb. Măi, că multe-ți mai văd ochii. Pe semne cai stai flămânzilă, foametea, sac fără fund sau cine mai știe ce pricopseală a fi, de nu-l poate sătura nici pământul. Râzi tu, râzi, Harap Alb, zice atunci flămânzilă, dar unde mergeți voi, fără mine n-aveți să puteți face nicio ispravă. Dacă e așa, hai și tu cu noi, zise Harap Alb, că doar n-am a te duce în spinare. Flămânzilă atunci se ia după Harap Alb și pornesc tu trei înainte. Și mai mergând ei o postată, numai ea ca Harap Alb vede altă minunăție și mai mare. O arătare de om băuse apa de la 24 de iazuri și o gârlă pe care umblau numai 500 de mori și tot atunci striga în gura mare că se usucă de sete. Măi, da al dracului o rătanie de om e și acesta, zise Harap Alb. Grozav burdăhan și nesățios gâtlej, de nu pot să-i potolească setea nici izvoarele pământului. Mare ghiol de apă trebuie să fie în mațele lui. Se vede că acesta-i prăpădenia apelor, vestitul Setilă, fiul secetei, născut în zodia rațelor și împodobit cu darul subtului. Râzi tu, râzi, Harap Alb, zise atunci Setilă, căruia începu a-i țâșni apa pe nări și pe urechi, ca pe niște lăptoace de mori. Dar unde vă duceți voi? Fără mine degeaba vă duceți. Hai și tu cu noi dacă vrei, zise Harap Alb. De-abia nu te-ai mai linciuri atâta în cele ape, îi scăpa de blestemul broaștelor și-i da răgaz morilor să umble, că destul ți-ai făcut mendrele până acum. Ce, Doamne, iartă-mă, îi face broaște în pântece de atâta apă. Setilă atunci se ia după Harap Alb și pornesc tu patru înainte. Și mai mergând ei o bucată, numai Iaca ce vede Harap Alb altă minunăție și mai minunată. O schimonositură de om avea în frunte numai un ochi, mare cât o sită, și când îl deschidea nu vedea nimica. Dar chior peste ce apuca. Iară când îl ținea închis, dar fie zi, dar fie noapte, spunea că vede cu dânsul în măruntaiele pământului. Iaca! Începu el a răcni ca un smintit. Toate lucrurile mi se arată găurite, ca sitișca, și străvezii ca apa cea limpede. Deasupra capului meu văd o mulțime nenumărată de văzute și nevăzute. Văd iarba cum crește din pământ. Văd cum se rostogolește soarele după deal, luna și stelele cufundate în mare. Copacii cu vârful în jos, vitele cu picioarele în sus și oamenii umblând cu capul între umere. Văd în sfârșit ceea ce n-aș mai dori să vadă nimene, pentru a-și osteni vederea. Văd niște guri căscate uitându-se la mine și nu-mi pot da seama de ce vă mirați așa, miravați de frumusețe-vă. Harap Alb atunci se bate cu mâna peste gură și zice: Doamne ferește de omul nebun, că tare-i de jălit sărmanul.
Pe de o parte îți vine a râde și pe de alta îți vine a-l plânge. Dar se vede că așa l-a lăsat Dumnezeu. Poate că acesta e vestitul Ochilă, frate cu Orbilă, văr primare cu Chiorilă, nepot de soră lui Pândilă, din sat de la Chitilă, peste drum de Nimerilă. Ori din târg de la Sălcați, Megieș cu Căutați și de urmă nu-i mai dați. Mă rog, unul e Ochilă pe fața pământului, care vede toate și pe toți altfel de cum vede lumea cealaltă. Numai pe sine nu se vede cât e de frumușel. Parcă-i un boț, chilimboț boțit în frunte cu un ochi, numai să nu fie de ochi. Râzi tu, râzi, harap alb, zise atunci Ochilă, uitându-se închiorchioșat. Dar unde te duci, fără de mine rău are să-ți cadă. Fata împăratului Roș nu se capătă așa de lesne cum crezi tu. Din gardul oancei ți-a dat împăratul, dacă noi fi și eu pe acolo. Hai și tu cu noi dacă vrei, zise Harap Alb, că doar n-avem a te duce de mână ca pe un orb. Ochilă atunci se ia și el după Harap Alb și pornesc toți 5 înainte. Și mai mergând ei o bucată, numai iaca ce vede Harap Alb, altă bâzdăganie, și mai și o pocitanie de om umbla cu arcul după vânat păsări. Și apoi, chitiți că numai în arc se încheia tot meșteșugul și puterea omului aceluia? Ți-ai găsit? Avea un meșteșug mai drăcos și o putere mai pe sus decât își poate dracul închipui. Când voia, așa se lățea de tare, de cuprindea pământul în brațe. Și altădată, așa se deșira și se lungea de grozav, de ajungea cu mâna la lună, la stele, la soare și cât voia de sus. Și dacă se întâmpla să nu nimerească păsările cu săgeata, ele tot nu scăpau de dânsul. Ți le prindea cu mâna din zbor, le răsucea gâtul cu ciudă și apoi le mânca așa, crude, cu pene, cu tot. Chiar atunci avea un vraf de păsări dinainte și o spăta din trânsele cu lăcomie ca un vultan hămesit. Harap Alb, cuprins de mirare, zise: Dar oare pe acesta cum mama dracului l-o fi mai chemând? Zi pe nume să ți-l spun, răspunse atunci Ochilă, zâmbind pe sub mustăți. Dar te mai duce capul ca să-l botezi? Să-i zici păsărilă? Nu greșești. Să-i zici lățilă? Nici atâta. Să-i zici lungilă? Asemene, să-i zici păsări lăți lungilă, mi se pare că e mai potrivit cu năravul și apucăturile lui, zise Harap Alb, înduioșat de mila bietelor păsări. Se vede că acesta e vestitul păsări, lății lungilă, fiul săgetătorului și nepotul arcașului, brâul pământului și scara cerului, ciuma zburătoarelor și spaima oamenilor, că altfel nu te pricepi cum să-i mai zici. Râzi tu de mine, râzi, Harap Alb, zise atunci păsării lăți lungilă. Dar mai bine ar fi să râzi de tine, căci nu știi ce păcat te paște. Chitești că fata împăratului Roș numai așa se capătă? Poate n-ai știință ce vidmă de fată e aceea, când vrea, se face pasăre măiastră, îți arată coada și ia-i urma, dacă poți. De n-a fi și unul ca mine pe acolo, degeaba vă mai bateți picioarele ducându-vă. Hai și tu cu noi, dacă vrei, zise atunci Harap Alb. De-abia mi-i lua pe gerilă de țuluc și l-i purta cu nasul pe la soare, doar s-a încălzit câtuși de cât și n-a mai clănțăni atâta din măsele, ca un cocostârc de cei bătrâncioși, că parcă mă strânge în spate când îl văd așa. Păsările țilungilă se ia atunci după Harap Alb și pornesc ei tușase înainte, și pe unde treceau, pârjol făceau. Gerilă potopea pădurile prin ardere, flămânzile mânca lut și pământ amestecat cu humă și tot striga că moare de foame. Setilă sorbea apa de prin bălți și iazuri, de se zbăteau peștii pe uscat și țipa șarpele în gura broaștei de secetă mare ce era pe acolo. Ochilă vedea toate cele ca dracul și nu mai înghețai ce da din trânsul. Mă rog, nebunii de-a lui câte în lună și în stele dezvenea să fugi de ele, sau să râzi ca un nebun, credeți-mă ce vă spun. În sfârșit, păsările ți lungilă ademenea zburătoarele și, jumulite, nejumulite, ți le păpa pe rudă, pe sămânță, de nu se mai stăvilea nimene cu păsări pe lângă casă de răul lui. Numai Harap Alb nu aducea nicio supărare, însă, ca tovarăș, era părtaș la toate, și la pagubă, și la câștig, și prietenos cu fiecare, pentru că avea nevoie de dânsii în călătoria sa la împăratul Roș, care zice Cică era un om pâclișit și răutăcios la culme. Nu avea milă de om nici cât de un câine. Dar vorba aceea, la unul fără suflet trebuie unul fără de lege, și gândesc eu că din 5 nespălați câți merg cu Harap Alb, i-a venit el vreunul de hac, și-a mai dat împăratul Roș și peste oameni,
nu tot peste butuci ca până atunci. Dar iar mă întorc și zic, mai știi cum vine vremea? Lumea asta e pe dos, toate merg cu capul în jos, puțin suie, mulți coboară, unul macină la moară. Și apoi acel unul are atunci în mână și pâinea, și cuțitul, și taie de unde vrea. Și cât îi place, tu te uiți și n-ai ce-i face. Vorba aceea, cine poate oase roade, cine nu, nici carne moale. Așa și Harap Alb și cu ai săi. Poate ar izbuti să ia fata împăratului Roș, poate nu. Dar acum, deodată, ei se tot duc înainte și mai la urmă cum le-a fi norocul. Ce-mi pasă mie? Eu sunt dator să spun povestea și vă rog să ascultați. Amu Harap Alb și cu ai săi mai merg ei cât merg și, într-o târzie vreme, ajung la împărăție, Dumnezeu să ne ție, că cuvântul din poveste înainte mult mai este. Și cum ajung, odată intră Buluc în ogradă, tu 6. Harap Alb înainte și ceilalți în urmă, care mai chipos și mai îmbrăcat, de se târâiau ațele și curgeau obielele după dânsii, parcă era oastea lui Papuc Hogea Hogegarul. Și atunci Harap Alb se și înfățișează înaintea împăratului Roș, spunându-i de unde, cum, cine și pentru ce anume au venit. Împăratului i-a fost de amirarea, văzând că niște golani au asemenea îndrăzneală, de vin cu nerușinare să-i ceară fata, fie din partea oricui ar fi. Dar nevoind a le strica inima, nu le spune nici da, nici ba, ci le dă răspuns ca să rămâie peste noapte acolo și până mâine dimineață să mai gândi el ce trebuie să facă. Și pe altă parte, împăratul odată cheamă în taină pe un credincios al său și dă poruncă să-i culce în casa cea de aramă înfocată ca să doarmă pentru veșnicie, după cum pățise și alți pețitori, poate mai ceva decât aceștia. Atunci credinciosul împăratului se duce repede și dă foc casei celei de aramă pe dedesubt cu 24 de stânjenii de lemne, de se face casa roșie cum e jăraticul. Apoi cum înserează, vine și poftește pe oaspeți la culcare. Gerila atunci, năzdrăvan cum era el, cheamă pe tovarășii săi deoparte și le zice încetișor: Măi, nu cumva să vă împingă mititelul să intrați înaintea mea unde ne aduce omul țapului celui roș, că nu mai ajungeți să vedeți ziua de mâine. Doar unui împăratul Roș, vestit prin meleagurile aceste pentru bunătatea lui cea nemaipomenită și milostivirea lui cea neauzită. Îl știu eu cât e de primitor și de darnic la spatele altora. Numai de nu i-ar muri mulți înainte, să trăiască 3 zile cu cea de-al altaieri. Da, apoi fetișoara lui, a zis dracul și s-a făcut. Bucățică ruptă tată său în picioare, ba încă și mai și. Vorba aceea, capra sare masa și iada sare casa. Dar las că și-au găsit ei omul. De nu le-oi veni eu de hac în astă noapte, nici mama dracului nu le mai vine. Așa gândesc și eu, zise Flămânzilă. Și-a pus el împăratul Roș boi în cârt cu dracul, dar are să-i scoată fără coarne. Ba mi se pare că da el și te leagă, și plug, și otic, și tot, numai să scape de noi, zise Ochilă. Ia ascultați, măi, zise Gerilă. Vorba lungă, sărăcia omului. Mai bine haidem la culcare, că ne așteaptă omul împăratului cu masa întinsă, cu făcliile aprinse și cu brațele deschise. Hai, ascuțiți-vă dinții și porniți după mine. Și odată pornesc ei, teleap, teleap, teleap. Și, cum ajung în dreptul ușii, se opresc puțin. Atunci Gerilă suflă de 3 ori cu buzișoarele sale cele iscusite și casa rămâne nici fierbinte, nici rece, cum e mai bine de dormit întrânsa. Apoi intră cu toții în lăuntru, se tologește care unde apucă și tac mă cheamă. Iară credinciosul împăratului, încuind ușa pe din afară cu repejune, le zice cu răutate: Las că v-am găsit eu ac de cojoc. De acum dormiți, dormirea somnul cel de veci, că v-am așternut eu bine. Vă veți face scrum până mâine dimineață. Apoi îi lasă acolo și el se duce în treaba lui. Dar Harap Alb și cu ai săi nici nu bindiseau de asta. Ei, cum au dat de căldurică, pe loc li s-au muiat ciolanele și au început a se întinde și a se hârjoni în ciuda fetei împăratului Roș. Ba încă Gerilă se întindea de căldură, de-i treceau genunchile de gură. Și Hojma morocănea pe ceilalți zicând: Numai din pricina voastră am răcit casa, căci pentru mine era numai bună cum era. Dar așa pățești dacă te iei cu niște bicisnici. Las că va mai păli el berechetul acesta de altă dată. Știi că are haz și asta? Voi să vă lăfăiți și să huzuriți de căldură, iar eu să crap de frig.
Bună treabă! Să-mi dau eu liniștea mea pentru hatârul nu știu cui? Acuși vă târnăiesc prin casă, pe rudă pe sămânță. Încaltea să nu se aleagă nimica nici de somnul meu, dar nici de al vostru. Ia tacă-ți gura, măi, Tacă-ți Gerilă! gura, măi, Gerilă! Ziseră ceilalți. Acuși se face ziua și tu nu mai stinchești cu brașoave de ale tale. Al dracului ligioaie mai ești. Destul acum că ne-ai făcut capul călindar. Cine a mai dori să facă tovărășie cu tine, aibă-și parte și poartă-ți portul. Că pe noi știu că ne-ai amețit. Are cineva cap să se liniștească de răul tău? Ia auzi-l-i. Parcă-i o moară hodorogită. Numai gura lui se aude în toate părțile. Hojma tolocănește pentru nimica toată, curat ca un nebun. Tu, măi, ești bun de trăit numai în pădure, cu lupii și cu urșii, dar nu în case împărătești și între niște oameni cum se cade. Ia ascultați, măi, dar de când ați pus voi stăpânire pe mine? Zise Gerilă. Apoi nu mă faceți din calmăgar, că vă veți găsi mantaua cu mine. Eu îs bun cât îs bun, dar și când mă scoate cineva din răbdare, apoi nu-i trebuie nici țigan de laie împotriva mea. Zău, nu șuguiești, măi, buzilă, dar amarnic mai ești la viață. Când te mânii, faci sânge în baligă. Zise Flămânzilă. Tare mi-ești drag, te-aș vărâ în sân, dar nu în cap de urechi. Ia mai bine ogoiește-te o leacă și mai strângeți buzișoarele acasă. Nu de alta, dar să nu-ți pară rău pe urmă, că doar nu ești numai tu în casa asta. Ei, apoi, vorba aceea, fă bine să-ți auzi rău, zise Gerilă. Dacă nu v-am lăsat să intrați aici înaintea mea, așa mi se cade, ba încă și mai rău decât așa. Cine a face de altă dată ca mine să pățească? Ai dreptate, măi, Gerilă, numai tu nu te cauți, zise Ochilă. Dar cu prujituri de a tale, ea acuși se duce noaptea și vai de odihna noastră. Măcar tu să fii acela, ce ai zice, când ți-a stricat cineva somnul? Ba încă ai dat peste niște oameni ai lui Dumnezeu, dar să fi fost cu alții. Hei, mâncai papara până acum. Dar nu mai tăceți, măi, că ea acuși trec cu picioarele prin pereți și ies afară cu acoperământul în cap, zise Lăți Lungilă. Parcă nu faceți-a bine, de nu vă mai astâmpără dracul nici la vremea asta. Măi, buzilă, mi se pare că tu ești toată pricina gâlcevei dintre noi. Ba bine că nu, zise Ochilă. Are el noroc de ce are, dar știu eu ce i-ar trebui. Ia, să-i faci chica topor, spinarea dobă și pântecele cobză, zise Setilă. Căci altmintrelea nici nu e de chip să o scoți la capăt cu buclucașul acesta. Gerilă, văzând că toți îi stau împotrivă, se mânie atunci și unde nu trântește o brumă pe pereți, de 3 palme de groasă, de-au început a clănțăni și ceilalți de frig, de sărea cămășa de pe dânsii. Na, în caltea v-am făcut și eu pe obraz. De acum înainte spuneți ce vă place, că nu mi-a fi ciudă, zise Gerilă râzând cu hohot. Ei, apoi, cică să nu te strigi de râs. De harap alb, nu zic. Dar voi, mangosiților și farfasiților, de câte ori îți fi dormit în stroh și pe târnomată, să am eu acum atâția bani în pungă, nu mi-ar mai trebui altă. Oare nu cumva v-ați face și voi niște feciori de ghindă fătați în tindă că sunteți obraze subțiri? Iar cauți sămânță de vorbă, măi, buzilă? Ziseră ceilalți. Al dracului să fii cu tot neamul tău în vecii vecilor. Amin. De asta și eu mă anin și mă închin la cinstita fața voastră, ca la un codru verde, cu un poloboc de vin și cu unul de pelin, zise Gerilă. Și haide acum să dormim, mai acuși să ne trezim, într-un gând să ne unim, pe harap alb să-l slujim și tot prieteni să fim, căci cu vrajbă și urgie raiul n-o să-l dobândim. În sfârșit, ce-or fi mai dondănit ei și cât ori mai fi dondănit, că numai iaca se face ziua. Și atunci credinciosul împăratului, crezând că s-a curățit de oaspeți, vine cu gândul să măture scrumul afară, după rânduială. Și când ajunge mai aproape, ce să vadă? Casa cea de aramă, înfocată așa de strașnic de cusară, era acum toată numai un sloi de gheață și nu se mai cunoștea pe din afară nici ușă, nici ușori, nici gratii, nici obloane la ferești, nici nimica. Iar în lăuntru se auzea un tărăboi grozav. Toți bocăneau la ușă cât ce puteau și strigau cât le lua gura zicând: Nu știm ce fel de împărat e acesta, de ne lasă fără scânteie de foc în vatră, să degerăm aici.
Așa sărăcie de lemne nu s-a văzut nici la bordeiul cel mai sărăcăcios. Vai de noi și de noi, că ne-a înghețat limba în gură și măduva în ciolane de frig. Credinciosul împăratului, auzind aceste, pe de o parte l-a cuprins spaima, iară pe de alta s-a îndrăcit de ciudă. Și dă el să descuie ușa, nu poate, dă să o desprindă nici atâta. Pe urmă ce să facă? Aleargă și vestește împăratului despre cele întâmplate. Atunci vine și împăratul cu o mulțime de oameni, cu cazmale ascuțite și cu cazane pline cu un crop. Și unii tăiau gheața cu cazmalele, alții aruncau cu un crop pe la țâțânile ușii și în borta cheii și după multă trudă, cu mare ce hălăduiesc de deschid ușa și scot pe oaspeți afară. Și când colo, ce să vezi, toți erau cu părul, cu barba și mustețile pline de promoroacă, de nu-i cunoșteai, oameni sunt, draci sunt, ori alte arătări, și așa tremurau de tare, de le dârdâiau dinții în gură. Iară mai ales pe Gerilă, parcă-l zghihuiau toți dracii, pozne făcea cu buzișoarele sale, încât s-a îngrozit și împăratul Roș când l-a văzut făcând așa de frumușel. Atunci Harap Alb, ieșind dintre dânsii, se înfățișează cuvincios înaintea împăratului, zicând: Prea înălțate împărate, luminarea sa, nepotul prea puternicului verde împărat, m-a fi așteptând cu nerăbdare. De acum înainte, cred că mi-ți da fata, ca să vă lăsăm în pace și să ne ducem în treaba noastră. Bine, voinice, zise împăratul, uitându-se la dânsii ca macru oarecum. A venit ea și vremea aceea, dar acum, deodată, ia să o spătați ceva, ca să nu ziceți că ați ieșit din casa mea ca de la o casă pustie. Parcă v-a ieșit un sfânt din gură, luminate împărate, zise atunci Flămânzilă, că ne ghiorăiesc mațele de foame. Poate ni-ți da și ceva de udeală, măria ta, zise Setilă, că ne sfârie gâtlejul de sete. Ia lăsați, măi, zise Ochilă clipocind mereu din gene, că luminarea sa știe ce ne trebuie. Așa cred și eu, zise Păsărilă. Doar de-a puterea Ahi am căzut la casă împărătescă, să nu vă temeți, că are înălțimea sa atâta purtare de grijă, ca să nu fim chinuiți cu frig, cu foame și cu sete. Mai rămâne îndoială despre asta, zise Gerilă tremurând cumplit. Dar n-aveți știință că înălțimea sa este tata flămânzilor și al însetaților? Și tocmai de asta mă bucur și eu, că de-abia moi mai încălzi o leacă bând sângele Domnului. Ei, tacă-vă gura de acum, zise Flămânzilă. Destul e o măciucă la un car de oale. Nu tot cetărați pe măria sa, că om e dumnealui. Pentru niște sărăcuți ca noi e greu de făcut trebi de acestea. Dar la o împărăție, ca cum te-ar pișca un purice, nu se mai bagă în seamă. Din partea mea, mâncarea-i numai o zăbavă, băuturica mai este ce este, zise Setilă. Și-aș ruga pe luminarea sa că, dacă are de gând a ne ospăta, după cum s-a hotărât, apoi să ne îndesească mai mult cu udeala, pentru că acolo stă toată puterea și îndrăzneala. Vorba aceea, dă-i cu cinstea, să piară rușinea. Dar mi se pare că ne-am prea întins cu vorba și luminarea sa nu știe cum să ne mai intre în voie. Acum, de ne-ar da odată ce ne-ar da, zise Flămânzilă, căci mă roade inima de foame ce mi-e. Ia mai îngăduiți o leacă, măi, zise Ochilă, că doar nu v-au mas șoareci în pântece. Acuși s-or aduce și bucatele, și vinul, și nu mai de-ați avea pântece unde să le puneți. Îndată vi s-a aduce și de mâncare și băutură, zise împăratul, nu mai de-ți putea dovedi cât vă voi da eu, că de nu-ți fi mâncători și băutori buni, v-ați găsit beleaua cu mine, nu vă pară lucru de șagă. De ne-ar da Dumnezeu tot atâta supărare luminarea voastră, zise atunci Flămânzilă, ținându-se cu mâinile de pântece. Și înălțimei voastre gând bun și mână slobodă, ca să ne dați cât se poate mai multă mâncare și băuturică, zise Setilă, căruia îi lăsa gura apă, că din mâncare și băutură las dacă ne-a întrece cineva, numai la treabă nu ne prea punem cu toți nebunii. Împăratul tăcea la toate aceste, îi asculta cu dezgust și nu mai înghițea noduri, dar în gândul său, bine, bine, cercați voi marea cu degetul, dar ia să vedem cum i-ți da de fund. Vă vor ieși ele toate aceste pe nas. După aceea îi lasă și se duce în casă. În sfârșit nu trece mult la mijloc și numai Iaca li se aduc 12 harabale cu pâine, 12 ialovițe fripte și 12 buți pline cu vin de cel hrănit, de care, cum bei câte o leacă, pe loc ți se taie picioarele, îți sclipesc ochii în cap, ți se încleie limba în gură și începi a bolborosi turcește,
fără să știi bechiu măcar. Flămânzilă și Setilă ziseră atunci celorlalți: Măi, mâncați voi întâi și beți cât veți putea. Dar nu cumva să vă puneți mintea cu toată mâncarea și băutura, că apoi al vostru e dracul. Atunci Harap Alb, Gerilă, Ochilă și păsărilă-ți lungilă se pun ei de ospătează și beau cât le trebuie. Dar ce are a face? Parcă nici nu se cunoștea de unde au mâncat și au băut, că doar mâncare și băutură era acolo, nu șagă. Dă ca la o împărăție. Hai, ia dați-vă deoparte, măi păcătoșilor, că nu mai ați crâmpoțit mâncarea, ziseră atunci Flămânzilă și Setilă, care așteptau cu neastâmpăr, fiind rupți în coș de foame și de sete. Și atunci, unde nu începe Flămânzila a cărăbănit deodată în gură câte o haraba de pâine și câte o ialoviță întreagă, și repede mi ți le-a înfulecat și le-a forfecat, de parcă n-au mai fost. Iară Setilă, dând fundurile afară la câte o bute horp, ți-o sugea dintr-o singură sorbitură și, repede, miții le-a supt pe toate de-a rândul, de n-a mai rămas nici măcar picatură de vin pe doage. După aceea Flămânzilă a început a striga în gura mare că moare de foame și a zvârli cu ciolane în oamenii împărătești care erau acolo de față. Iară Setilă striga și el cât ce putea că crapă de sete și zvârlea, cu doage și cu funduri de poloboc în toate părțile, ca un nebun. Împăratul atunci, auzind vuiet tocmai din casă, iese afară și, când vede aceste, își pune mâinile în cap de necaz. Măi, aceștia scurat sărăcie trimisă de la Dumnezeu pe capul meu, zise împăratul în sine plin de amărăciune. Mi se pare că ia acum mi-am dat și eu peste oameni. Harap Alb iese atunci din mijlocul celorlalți și iar se înfățișează înaintea împăratului zicând: Să trăiți, luminate împărate! De acum cred că mi-ți da fata, ca să vă lăsăm în pace și să ne ducem în treaba noastră, căci nepotul împăratului verde ne-a fi așteptând cu nerăbdare. A veni ea și vremea aceea, voinice, zise împăratul cam cu jumătate de gură. Dar ea mai aveți puțină răbdare, căci fata nu-i de cele de pe drumuri, s-o luați numai așa, cum s-ar întâmpla. Ia să mai vedem cam cum ar veni trebușoara asta. Nu-i vorbă, de mâncat ați mâncat și de băut ați băut fiecare cât 17. Însă, de acum înainte, mai aveți și ceva treabă de făcut. Iaca, vă dau o mierță de sămânță de mac amestecată cu una de nisip mărunțel și până mâine dimineață să-mi alegeți macul de o parte, fir de fir și nisipul de altă parte. Nu cumva să găsesc vreun fir de mac printre nisip sau vreunul de nisip printre mac, că atunci am stricat pacea. Și dacă îți putea scoate la capăt trebușoara asta, atunci oi mai vedea eu. Iară de nu, veți plăti cu capul obrăznicia ce ați întrebuințat față cu mine, ca să prindă și alții la minte, văzând de patima voastră. Și apoi, ducându-se împăratul în treaba lui, i-a lăsat să-și bată capul cum vor ști. Atunci Harap Alb și cu ai săi au început a strânge din numere, nepricepându-se ce-i de făcut. Ei, apoi șagă vă pare? Cu chițibușuri de aceste să ne zăbovim noi? Pâclișit om e împăratul roș, se vede el, zise atunci Ochilă. Eu, nu-i vorbă, măcar că e așa de întuneric, deosebesc tare bine firele de mac din cele de nisip. Dar numai iuțeală și gură de furnică ar trebui să aibi ca să poți apuca, alege și culege niște flecuștețe ca aceste în așa scurtă vreme. Bine a zis cine a zis ca să te ferești de omul roș, căci el își tai dracul în picioare, acum văd eu. Harap Alb își aduce atunci aminte de aripa cea de furnică, o scoate de unde o avea strânsă, apoi scapără și îi dă foc cu o bucățică de iască aprinsă. Și atunci, minune mare. Numai iaca au și început a curge furnicile cu droaia, câtă pulbere și spuză, câtă frunză și iarbă. Unele pe sub pământ, altele pe deasupra pământului și altele în zbor, de nu se mai curmau venind. Și într-un buc au și ales nisipul de o parte și macul de altă parte, să fi dat mii de lei, nu găseai fir de mac printre nisip sau fir de nisip printre mac. Și apoi, în zori de ziua, când e somnul mai dulce de doarme și pământul sub om, o mulțime de furnici de cele mărunțele au străbătut în lăuntrul palatului și au început a pișca din somn pe împăratul, de-l frigeau nu altceva. Și văzându-se el cuprins de așa usturime, s-a sculat cu nepus în masă, căci nu mai era de chip să doarmă, cum dormea alte dăți, până pe la amiază, nesupărat de nimene. Și, cum s-a sculat, a și început a căuta cu deamănuntul prin așternut, să vadă ce poate să fie.
dar a găsit nimica toată, căci furnicile parcă intrară în pământ. S-au mistuit, de nu se știe ce s-au mai făcut. A dracului treabă, uite ce blândă mi-a ieșit pe trup. Să fi fost nimica, parcă nu-mi vine a crede. Însă, mai știu eu? Ori părerea mă înșală, ori s-a stricat vremea, zise împăratul. Din două, una trebuie să fie numai decât, dar până una alta, ia să mă duc să văd. Ales au nisipul de maca cei nespălați, care îmi rod urechile să le dau fata. Și când se duce împăratul și vede cum se îndeplinise de bine porunca lui, se umple de bucurie. Și, nemai având ce pricină să le caute, rămâne pe gânduri. Atunci Harap Alb iar iese din mijlocul celorlalți și se înfățișează împăratului zicând: Prea înălțate împărate, de acum cred că mi-ți da fata ca să vă lăsăm în pace și să ne ducem de unde am venit. A venit ea și vremea aceea, voinice, zise împăratul îngânând vorba printre dinți. Dar până atunci mai este încă treabă. Ia ca ce aveți de făcut. Fata mea are să se culce de seară unde se culcă totdeauna, iară voi să mi-o străjuiți toată noaptea. Și dacă mâine dimineață s-a aflat tot colo, atunci poate să ți-o dau, iară de nu ce-i păți, cu nimeni nu-i împărți. Înțelesați? Să trăiți, luminate împărate, răspunse Harap Alb. Numai de n-ar fi mai multă întârziere, căci stăpânul mă așteaptă și grozavă urgie poate să cadă pe capul meu din astă pricină. Stăpânul tău ca stăpânul tău, ce ți-a face el, asta-i deosebit de bașcă, zise împăratul uitându-se chiorâși la dânsii. Ieie-vă măcar și pielea de pe cap, ce am eu de acolo, însă pe mine căutați să nu mă smintiți. Fata și ochii din cap, căci atâta viileacul, v-ați dus pe copce cu toată șmecheria voastră. După aceasta împăratul îi lasă încurcați și se duce la ale sale. Aici încă trebuie să fie un drac la mijloc, zise Gerilă, clătinând din cap. Ba încă de cei bătrâni, săgeata de noapte și dracul cel de amiază-zi, răspunse Ochilă. Dar nu și-a jucat el mendrele îndelung, așa cred eu. În sfârșit, durai-vurai, seara vine, fata se culcă și Harap Alb se pune de strajă chiar la ușa ei, iar ceilalți se înșiră tot câte unul până la poartă, după poruncă. Și când pe aproape de miezul nopții, fata împăratului se preface într-o păsărică și zboară nevăzută printre 5 străji. Dar când ajunge pe la străjerul Ochilă, el, Sireicanul, mi-ți-o vede și dă de știre lui Păsărilă, zicând: Măi, fetișoara împăratului ne-a tras butucul, a dracului zgâtie de fată. S-a prefăcut în păsărică, a zburat ca săgeata pe lângă ceilalți și ei habar n-au despre asta. Ei, apoi, lasă-te în seama lor dacă vrei să rămâi fără de cap. De acum, numai noi o putem găsi și aduce la urma ei. Taci molcum și haidem după dânsa. Eu ți-o arăta-o pe unde se ascunde, iară tu să mi-o prinzi cum ții meșteșugul și să-i strâmbi gâtul o leacă, să se învețe ea de altă dată a mai purta lumea pe degete. Și atunci, odată și pornesc ei după dânsa și nu merg tocmai mult și Ochilă zice: Măi, Păsărilă, iacă-t-o ia, colo în dosul pământului tupilată sub umbra iepurelui, pune mâna pe dânsa și n-o lăsa. Păsărilă atunci se lățește cât ce poate, începe a boșbăi prin toate buruienile și, când să pună mâna pe dânsa, zbrr, pe vârful unui munte și se ascunde după o stâncă. Iacă-te-oi, măi, colo, în vârful muntelui, după stânca aceea, zise Ochilă. Păsările atunci se înalță puțin și începe a cotrobăi pe după stânci, și când să pună mâna pe dânsa, zbrr, și de acolo și se duce de se ascunde tocmai după lună. Măi, Păsărilă, iacă-t-o ia, colo după lună, zise Ochilă. Căci nu pot eu să o ajung, să-i dau o scărmănătură bună. Atunci Păsărilă se deșiră odată și se înalță până la lună. Apoi, cuprinzând luna în brațe, găbuiește păsărica, mi-ți-o înșfacă de coadă și cât pe ce să-i sucească gâtul. Ea atunci se preface în fată și strigă înspăimântată: Dăruiește-mi viața, Păsărilă, că te-o-i dărui și eu cu milă și cu daruri împărătești, așa să trăiești. Bacă chiar că erai să ne dăruiești cu milă și cu daruri împărătești, dacă nu te vedeam când ai pașlit-o, farmazoană ce ești, zise Ochilă. Știu că am tras o durdură bună căutându-te. Ia, mai bine hai la culcuș, că se face ziua cuși. Și apoi, ce-a mai fi, a mai fi. Și odată mi-ți-o înșfacă ei unul de o mână și altul de cealaltă și hai, în zor de ziua ajung la palat și trecând cu dânsa printre străji, o silesc să intre în odaia ei,
tot cum a ieșit. Ei, harap alb, zise atunci Ochilă, dacă nu eram eu și cu Păsărilă, ce făceați voi acum? Ia ca așa, tot omul are un dar și un amar, și unde prisosește darul, nu se mai bagă în seamă amarul. Amar era să fie de voi, de nu eram noi amândoi. Și cu străjuirea voastră era vai de pielea noastră. Harap Alb și ceilalți, nemai având ce zice, pleacă capul rușinați, mulțumind lui Păsărilă și vestitului Ochilă, căci le-au fost ca niște frați. Și atunci numai Iaca și împăratul vine ca un leu paraleu, să-și ia fata pe seamă și când o găsește sub strajă, după cum nu se aștepta el, nu mai scânteiau ochii în cap de ciudă, dar nu a avut ce face. Atunci Harap Alb iar se înfățișează înaintea împăratului zicând: Luminate împărate, de acum cred că mi-ți da fata, ca să vă lăsăm în pace și să ne ducem în treaba noastră. Bine, voinice, zise împăratul posomorât, a venit ea și vremea aceea, însă eu mai am o fată luată de suflet, tot de o vârstă cu fata mea, și nu e deosebire între dânsele nici la frumusețe, nici la stat, nici la purtat. Hai, și dacă îi cunoaște o care e a mea adevărată, ia-ți-o și duceți-vă de pe capul meu că mi-ați scos perii albi de când ați venit. Iaca, mă duc să le pregătesc, zise împăratul. Tu vină după mine și dacă-i ghicio, ferice de tine a fi. Iară de nu. Luați-vă catrafusele și începeți a vă cărăbăni de la casa mea, căci nu vă mai pot suferi. Și ducându-se împăratul, pune de piaptănă și îmbracă la fel pe amândouă fetele și apoi dă poruncă să vie Harap Alb să ghicească fata împăratului. Harap Alb, văzându-se pus în încurcală, nu mai știa ce să facă și încotro să o dea ca să nu greșească tocmai acum, la ducă. Și, mai stând el pe gânduri o leacă, cum e omul tulburat, își aduce aminte de aripa cea de albină și, scoțând-o de unde o avea strânsă, scapără și îi dă foc cu o bucățică de iască aprinsă. Și atunci numai Iaca se pomenește cu crăiasa albinelor. Ce nevoie te-a ajuns de mine, Harap Alb? Zise ea zburând pe umărul său. Spune-mi, căci sunt gata să te slujesc. Atunci Harap Alb începe a-i spune toate cu deamănuntul și o roagă de toți Dumnezeii ca să-i dea ajutor. N-ai grijă, Harap Alb, zise crăiasa albinelor. Las că te fac eu să o cunoști și dintr-o mie. Hai, intră în casă cu îndrăzneală, căci am să fiu și eu pe acolo. Și cum îi intra, stai puțin și te uită la fete. Și care îi vedea-o că se apără cu năframa, să știi că aceea este fata împăratului. Atunci Harap Alb intră, cu albina pe umăr în odaia unde era împăratul și cu fetele, apoi stă puțin deoparte și începe a se uita când la una, când la alta. Și cum sta el drept ca lumânarea și le privea, cu băgare de seamă, crăiasa albinelor zboară pe obrazul fetei împăratului. Atunci ea, tresărind, odată începe a țipa și a se apăra cu năframa, ca de un dușman. Lui Harap Alb atâta i-a trebuit, îndată face câțiva pași spre dânsa, o apucă frumușel de mână și zice împăratului: Luminarea voastră, de acum cred că nu mi-ți mai face nicio împiedicare, pentru că am adus într-o îndeplinire tot ceea ce ne-ați poruncit. Din partea mea poți să o iei de acum, Harap Alb, zise împăratul. Ovilit și sarbăd la față de supărare și rușine. Dacă n-a fost ea vrednică să vă răpuie capul, fii măcar tu vrednic să o stăpânești, căci acum ți-o dau cu toată inima. Harap Alb mulțumește atunci împăratului și apoi zice fetei: De acum putem să mergem, căci stăpânul meu, luminarea sa, nepotul împăratului verde, a fi îmbătrânit așteptându-mă. Ea mai îngăduiește puțin, nerăbdătorule, zise fata împăratului, luând o turturică în brațe, spunându-i nu știu ce la ureche și sărutând-o cu drag. Nu te grăbi așa, Harap Alb, că te-ai pripi. Stai că mai ai și cu mine o leacă de vorbă. Înainte de pornire, trebuie să meargă calul tău și cu turturica mea, să-mi aducă 3 smicele de măr dulce și apă vie și apă moartă de unde se bat munții în capete. Și de a veni turturica mea, înainte cu smicelele și apa, ia-ți nădejdea despre mine, căci nu merg, ferească Dumnezeu. Iară de ea avea noroc și a venit calul tău mai întâi și mi-o aduce cele poruncite, să știi că merg cu tine, oriunde mi-i duce. S-a mântuit socoteala. Și atunci odată pornesc și turturica și calul, fugind pe întrecute, când pe sus, când pe jos, după cum cerea trebuința. Dar turturica, fiind mai ușoară, ajunge mai înainte. Și pândind tocmai când era soarele în cruce, de se odihneau munții numai pentru o clipită, se repede ca prin foc și ia 3 smicele de măr dulce și apă vie și apă moartă
și apoi ca fulgerul se întoarce înapoi. Și când pe la poarta munților, calul îi iese înainte, o propește în cale și o ia cu măgulelile, zicându-i: Turturică rică, dragă păsărică, adă la mine cele 3 smicele de măr dulce, apa cea vie și cea moartă, și tu du-te înapoi de ți-a ia altele și mi ajunge pe drum, căci ești mai sprintenă decât mine. Hai, nu mai sta la îndoială și dă-mi-le, căci atunci are să fie bine și de stăpânul meu, și de stăpână ta, și de mine, și de tine. Iară de nu mi-l dă. Stăpânul meu Harapalb este în primejdie și de noi încă n-are să fie bine. Turturica parcă n-ar fi voit. Dar calul nu mai întreabă de ce e cojocul, se repede și ia apa și smicelele cu hapca și apoi fuge cu dânsele la fata împăratului și îi le dă, de față cu Harapalb. Atunci lui Harapalb i s-a umplut inima de bucurie. Vine ea Turturica și mai pe urmă. Dar ce ți-e bună? Alei, țolină ce-mi ești, zise fata împăratului. dar bine m-ai vândut. Dacă e așa, hai, pornește chiar acum la împăratul verde și vestește-i că venim și noi în urmă. Atunci Turturica pornește. Iar fata împăratului îngenunche dinaintea tătâne său și zice: Binecuvântează-mă, tată, și rămâi sănătos. Se vede că așa mi-a fost sortit și n-am ce face. Trebuie să merg cu Harapalb și pace bună. După aceasta își ia cele trebuitoare la drum, apoi încalecă și ea pe un cal năzdrăvan și stă gata de pornire. Iară Harapalb, luându-și oamenii săi, încalecă și el și pornesc spre împărăție, Dumnezeu să ne ție. Că cuvântul din poveste înainte mult mai este, mersau ei și zi și noapte, nu se știe cât au mers, și de la un loc, gerilă, flămânzilă și setilă, păsărilăți lungilă și năzdrăvanul ochilă, se opresc cu toții în cale, se opresc și zic cu jale: Harapalb, mergi sănătos! De-am fost răit, tu ni ierta, căci și răul câteodată prinde. Bine la ceva. Harapalb le mulțumește și apoi pleacă liniștit. Fata vesel îi zâmbește, luna în cer a asfințit. Dar în pieptul lor răsare, ce răsare? Ia un dor, soare mândru, luminos și în sine arzător, ce se naște din scânteia unui ochi fermecător. Și mai merg ei cât mai merg, și de ce mergeau înainte? De ce lui Harapalb îi se tulburau mințile, uitându-se la fată și văzând-o cât era de tânără, de frumoasă și plină de vină încoace. Sălățile din grădina ursului, pielea și capul cerbului le-a dus la stăpânul său cu toată inima. Dar pe fata împăratului Roș mai nu-i venea să o ducă, fiind nebun de dragostea ei. Căci era boboc de trandafir din luna lui mai, scăldat în roa dimineții, dezmierdat de cele întâi raze ale soarelui, legănat de adierea vântului și neatins de ochii fluturilor. Sau, cum s-ar mai zice la noi în țărănește, era frumoasă de mama focului. La soare te puteai uita, iar la dânsa ba. Și de aceea Harapalb o prăpădea din ochi de dragă ce-i era. Nu-i vorbă, și ea fura cu ochii din când în când pe Harapalb și în inima ei parcă se petrecea nu știu ce, poate vreun dor ascuns care nu-i venea al spune. Vorba cântecului: fugi de acole, vină încoace, șezi binișor, nu-mi da pace. Sau mai știu eu cum să zic ca să nu greșesc, dar știu atâta că ei mergeau fără a simți că merg, părându-li se calea scurtă și vremea și mai scurtă, ziua ceas și ceasul clipă, dă cum e omul când merge la drum cu dragostea alăturea. Nu știa sărmanul Harapalb ce l-așteaptă acasă, căci nu s-ar mai fi gândit la deal de acestea, însă vorba cântecului, de-ar ști omul ce-ar păți, dinainte s-ar păzi. Dar ea ca ce m-am apucat de spus? Mai bine vă spuneam că Turturica ajunsese la împăratul verde și îl înștiințase că vine și Harapalb cu fata împăratului roș. Atunci împăratul verde a și început a face pregătire, ca pentru o fată de împărat, dând și poruncă să le iasă într-o întâmpinare. Iară spânul icnea în sine și se gândea numai la răzbunare. În sfârșit mai merge Harapalb cu fata împăratului cât mai merge și de la o vreme ajung și ei la împărăție. Și când colo numai iaca ce le ies înainte împăratul verde, fetele sale, spânul și toată curtea împărătească, ca să-i primească. Și văzând spânul cât e de frumoasă fata împăratului roș, odată se repede să o ia în brațe de pe cal. Dar fata îi pune atunci mâna pe piept, îl brâncește cât colo și zice: lipsește dinaintea mea, spânule, doar n-am venit pentru tine, și-am venit pentru Harapalb.
căci el este adevăratul nepot al împăratului verde. Atunci împăratul verde și fetele sale au rămas încremeniți de ceea ce au auzit, iar spânul, văzând că i s-a dat vicleșugul pe față, se repede ca un câine turbat la Harap Alb și îi zboară capul dintr-o singură lovitură de paloș, zicând: Na, așa trebuie să pățească cine calcă jurământul. Dar calul lui Harap Alb îndată se repede și el la spân și îi zice: Până aici, spânule. Și odată mi ți-l înșfacă cu dinții de cap, zboară cu dânsul în înaltul cerului și apoi, dându-i drumul de acolo, se face spânul până jos praf și pulbere. Iară fata împăratului Roș, în vălmășagul acesta, repede pune capul lui Harap Alb la loc, îl înconjură de 3 ori cu cele 3 smicele de măr dulce, toarnă apă moartă, să stea sângele și să se prindă pielea, apoi îl stropește cu apă vie și atunci Harap Alb, îndată învie și, ștergându-se cu mâna pe la ochi, zice suspinând: Ei, da, din greu mai adormisem. Dormeai tu mult și bine, Harap Alb, de nu eram eu, zise fata împăratului Roș, sărutându-l cu drag și dându-i iar paloșul în stăpânire. Și apoi, îngenunchind amândoi dinaintea împăratului verde, își jură credință unul altuia, primind binecuvântare de la dânsul și împărăția totodată. După aceasta se începe nunta și apoi dă Doamne bine. Și apoi au fost poftiți la nuntă, crăiasa furnicilor, crăiasa albinelor și crăiasa zânelor, minunea minunilor din ostrovul florilor. Și mai au poftiți încă, crai, crăiese și împărați, oameni în seamă băgați și un păcat de povestar, fără bani în buzunar. Veselie mare între toți era, chiar și sărăcimea o spăta și bea. Și a ținut veselia ani întregi și acum mai ține încă, cine se duce acolo bea și mănâncă. Iar pe la noi, cine are bani bea și mănâncă, iar cine nu se uită și rabdă. Ați parcurs împreună cu noi povestea lui Harap Alb de Ion Creangă, un proiect audio al Tabuk, parte din proiectul Eduritz Plus. Această versiune audio a beneficiat de tehnologia avansată a unui model generativ de limbaj și de competențele editoriale ale lui Florentin Bota și ale Adiei Aronescu. Exprimăm recunoștința noastră față de Pergamon pentru rolul lor vital în materializarea acestei lucrări. Vă mulțumim pentru timpul petrecut împreună și vă dorim lecturi plăcute în continuare alături de Tabuk.